Bună ziua! Oksana Mihailovna! A salutat Olga, educatoarea fiului s-a uitat la ea cu o expresie care părea că nu-și putea aminti cine este în fața ei. Olga a decis să clarifice. Eu sunt mama lui Platon Doronin. Mi-ați recunoscut? Bună ziua! Oksana Mihailovna a încercat să îndepărteze privirea și să ascundă chipul copilului care se afla în cărucior. Credeam că ați dispărut, dar, se pare, ați intrat în concediu de maternitate. Copilul a început să plângă supărat. Oksana a legănat ușor căruciorul, dar plânsul devenea din ce în ce mai tare. Ce ai, băiețelule? A spus ea îngrijorată. A scos o sticlă cu apă și l-a dat să bea. A încercat să se așeze astfel încât Olga să nu vadă fața copilului. Ei bine, mă voi duce. Neavând răspuns, Olga a spus cu vinovăție. Nu vă faceți gris, nu sunt curioasă. Și dacă copilul va plânge, ștergeți-i fața cu apă sfințită. Așa am făcut mereu când Platon era mic. Vroia să se întoarcă și să plece, dar ceva a oprit-o pe Olga. În minte i-a trecut gândul că Oksana Mihailovna s-a schimbat foarte mult. În trecut zâmbea, făcea complimente părinților, iar după nașterea copilului a devenit cumva retrasă și iritabilă. Copilul nu se liniștea, așa că Oksana a fost nevoită să-l ia în brațe. Olga s-a uitat curioasă la copil. Ce ciudat! Oksana este brunetă, iar copilul este blond, cu ochi albaștri. Deși era încă foarte mic, se putea spune imediat că nu seamănă deloc cu mama, ci cu tatăl. În minte i-a trecut gândul că băiatul seamănă foarte mult cu Platon, dar nu a spus asta cu voce tare. Undeva citise că toți nou-născuții arată la fel, abia la 5 ani se poate stabili cu cine seamănă mai mult. Oh, ce frumos! Semănă cu tatăl. Cuvintele au ieșit singure de pe buze. Olga Alexandrovna, du-te unde ai venit. La mine nu-mi trebuie laudele tale. Știu deja că fiul seamănă cu tatăl. Nu înțelegi că l-ai speriat pe copil? Cât timp nu ai fost aici? Fiul a dormit liniștit, iar când ai apărut, parcă o babă a șoptit. Nu suport oamenii atât de lipicioși. Oksana a pus copilul în cărucior și s-a dus la locul de joacă. Ciudată! Mai întâi a făcut că nu o recunoaște, iar apoi a numit-o pe nume. Seara, Olga a venit să-l ia pe Platon de la grădiniță. Copiii deja mâncaseră și se jucau afară. Bună seara! A salutat-o pe educatoare. Și eu am văzut-o pe Oksana Mihailovna astăzi. Se plimbă afară cu băiețelul, atât de drăguț, blond, nu seamănă cu ea. Olga nu înțelegea de ce a început această conversație. Poate pentru că după întâlnirea cu Oksana, inima ei era oarecum neliniștită? Vroia să afle răspunsuri la multe întrebări. Sau poate pur și simplu voia să bârfească. Da, un sentiment neplăcut s-a mișcat în pieptul ei. În fața ochilor i-a apărut chipul copilului. Dar Olga a încercat imediat să alunge gândurile rele. Ce prostie! A rămas doar să se învârtă în jurul ei. Făcând că nu o interesează viața altora, Olga l-a luat pe Platon de mână și, după ce s-a despărțit de educatoare, l-a dus pe fiul ei acasă. A deschis ușa, iar Platon a început să-i povestească tatălui despre ce a făcut la grădiniță, în ce jocuri s-au jucat, care dintre băieți era cel mai agil. Olga a tăcut gânditoare. Kiril s-a apropiat de ea, a îmbrățișat-o și a sărutat-o pe creștet. Iritarea care se născuse a dispărut imediat. A încercat să zâmbească și să alunge gândurile rele. Dar cumva a ieșit de la sine. Și eu am văzut-o pe Oksana Mihailovna astăzi. A născut un băiat. Semănă exact cu Platon. Ce vrei să spui? Olga l-a privit pe soțul ei cu insistență, ca și cum ar încerca să prindă un gând care îi scăpa. Soțul nu îi dădea motive să nu aibă încredere în el, dar după întâlnirea cu Oksana, sentimentul de neîncredere nu o părăsea. Nu știa cum să procedeze corect. Nu sugerez nimic, a spus ea. A vorbit cu mine de parcă am avut o neînțelegere și am devenit dușmani, iar înainte de concediu aveam o relație bună. Iar noua educatoare a lăsat să se înțeleagă că a născut de la un anumit părinte, dar m-am gândit, oare nu ești tu? Kiril a dat din ochi. Da, mie nu mi-a plăcut niciodată fetița asta. Din ea nu va ieși educatoare, la fel cum din mine nu va ieși balerină. În loc să se ocupe de copii, stătea mereu pe telefon. Poți să nu te îngrijorezi în privința asta. Asta e sigur, nu eu. Olgăiei îi venea să creadă soțul, dar nu reușea. Îndoielile o roadeau din interior și nu-i dădeau pace.
Vocea interioară îi spunea că nu există astfel de coincidențe. Nu trebuie să ai încredere în soț pe cuvânt. Trebuie să verifici informația. Kiril va nega până în ultima clipă, iar asta însemna că trebuie să vorbească din nou cu Oksana. Dacă ea este interesată ca tatăl să recunoască copilul, nu va tăcea. Până la urmă, este în interesul ei. Mai devreme sau mai târziu, adevărul va ieși la iveală. A intrat în contactele ei, a găsit numărul Oksanei. Bine că nu a șters telefonul de mult timp și nu a șters numerele inutile. Platon dormea de mult. Kiril stătea și el lângă ea în pat și sfărăia dulce. Bună ziua, Oksana. Eu sunt mama lui Platon. Trebuie să vorbim. La câteva secunde au apărut 2 semne de bifa albastre. După câteva secunde a venit răspunsul. Sună-mă. Voi răspunde la toate întrebările tale. Olga nu a sunat, dar a scris un alt mesaj. Mă interesează o întrebare. Cine este tatăl copilului dumneavoastră? Mesajul a fost citit, dar răspunsul a întârziat. Inima îi bătea cu putere. Olga voia deja să-l trezească pe soț și să-i smulgă toate răspunsurile, dar telefonul a sunat din nou. Olga, ești o femeie inteligentă, sunt sigură că ai înțeles totul foarte bine. A citit din nou mesajul. Părea că acesta era cazul în care citești o carte, dar nu înțelegi nimic. Pentru că la fiecare 5 minute o chinuia aceeași idee. Gândește, Olga, gândește, folosește-ți creierul. Cel mai important, nu exagera. De modul în care te vei comporta depinde mult. Oksana a răspuns atât de evaziv, și deși Olga a înțeles despre ce este vorba și ce a vrut să spună, pe de altă parte, nu era totul atât de clar. Dar ce dacă a decis să-i pună o ghicitoare cu capcană pentru ingeniozitate și gândire neobișnuită? Apoi va spune că a fost înțeleasă greșit. Olga și-a întors capul și s-a uitat la soțul ei care dormea. Ce nenorocit, doarme liniștit, iar mâine va fi odihnit și plin de energie, iar ea va fi ca o măgăriță obosită. Și-a dat seama că a negat atât de încrezător legătura cu educatoarea, încât chiar a crezut-o. De fapt, nu a crezut nici măcar o clipă, dar a făcut că a crezut. Îi venea să creadă, dar nu reușea. Prevestirea unui lucru înfricoșător nu o părăsea nicio clipă. Parcă pe pilot automat, Olga s-a ridicat din pat, a mers desculță la dulap, a scos valiza și a aruncat-o pe podea. Nu se îngrijora de liniște. Platon dormea în cealaltă cameră, iar lui Kiril îi era timpul să se trezească. Viața lui liniștită s-a încheiat. Dacă nu se va recunoaște singur, ea va suna Oksana în fața lui și atunci îi va fi foarte greu să se descurce. A început să bage, cum a putut, lucrurile soțului în valiză. Nu avea de gând să le împacheteze, se va descurca. Oksana este acum în concediu de maternitate, așa că să se ocupe de garderoba lui. Să calce, să spele, să aranjeze totul pe rafturi. Ce bine s-au așezat! Olga, ce s-a întâmplat? Kiril a deschis ochii și s-a uitat uimit la haos. Și tu nu-ți dai seama. Deci, educatoarea fiului nostru ți-a plăcut vreodată? Fără să-și întoarcă capul, Olga a aruncat fără milă sacoul pe podea, iar apoi a zburat un costum nou. Dar ea spune cu totul altceva. În timp ce tu dormeai dulce pe perna moale, eu am vorbit cu ea și am aflat multe lucruri noi despre soțul meu. Se pare că ești un adevărat nenorocit. Ia-ți lucrurile și du-te la Oksana ta. Cu ochii mari, soțul s-a ridicat. A făcut un pas spre ea, dar Olga a întins mâna și a făcut un pas înapoi. Nu-i lipsea decât să o atingă cu mâinile lui murdare. Ce taci? Te gândești cum să mă păcălești mai bine? Nici nu te gândi, să nu crezi că vei putea să mă minți de data asta. Kiril și-a frecat gâtul gânditor. Acest gest a enervat-o și mai mult pe Olga, soțul nu se apăra. Înseamnă că este adevărat. Are o amantă. Iar cel mai teribil lucru era că avea un copil. Doamne, de ce trebuie să treacă prin toate acestea? Cu ce a greșit în fața lui Dumnezeu de a primit o astfel de încercare? Căci ea l-a iubit atât de mult pe soț, iar Kiril continua să tacă. Olga l-a privit din nou cu dispreț, așteptând ca soțul să cadă în genunchi, să ceară iertare, poate chiar să verse o lacrimă de bărbat. Spune-mi doar un lucru. Olga nu a reușit să-și termine gândul și-a înfășurat fața în palme și a început să plângă. Iar el a văzut foarte bine că tremură, dar nici măcar nu a încercat să o liniștească. Olga, te rog, ascultă-mă.
Te rog, nu plânge. Hai să ne așezăm și să vorbim liniștit. Ce ți-ai imaginat? Trebuie să știi că te iubesc doar pe tine. A fost o singură dată, cuvânt de onoare, doar o singură dată. Cui îi spui povești? Eu nu sunt Platon, nu mai cred în povești de mult. De multe ori și de fiecare dată o singură dată. Asta voiai să spui? Ea a început din nou să plângă. Ei bine, cum? Ți-a plăcut? Din ochii tăi obraznici văd că ți-a plăcut, nenorocitule. Dar nici măcar nu m-amintesc nimic. Am fost beat. Uite, a fost odată, a fost beat. Cum de într-o astfel de stare, dar dintr-o dată a reușit să facă un copil. Se pare că s-a străduit foarte mult. Eu de mult vreau să nasc o fetiță, dar nu reușesc. Se pare că nu te străduiești suficient. Dar dacă te-ai străduit cu Oxana, a ieșit totul imediat. Ținându-se de tâmple, se legăna dintr-o parte în alta și continua să plângă în liniște. Kiril a ieșit din cameră, s-a întors cu un pahar cu apă. Hai să bei puțin, să te liniștești, iar eu voi încerca să explic totul. Lasă-mă cu apa ta. Dacă ai nevoie, bea singur și du-te. Nu te pot suporta. Aceasta este apartamentul meu. Nu plec nicăieri. Dacă ai nevoie, pleacă tu. Numai eu. Nu voi lăsa copilul să plece noaptea nicăieri. Ah, așa vorbești. Desigur, apartamentul tău este mai important pentru iubita ta. Iar pentru mine și fiul meu, un sandwich cu unt este suficient. Olga și-a strâns pumnii și a început să lovească, unde a putut. El a prins-o de mâini și a strâns-o la pieptul lui. A lăsat-o și a ridicat mâinile în sus doar atunci când ea a început să se zbată și să lovească. Ei bine, ești obraznic. Cine te va asculta? Nu va da copilul. Vrei să-l trezesc pe fiu și să-l întreb cu cine va rămâne? Mă cunoști. Voi face asta. Voi pleca eu și voi lua fiul, iar tu poți să-ți aduci această mizerie a ta împreună cu băiețelul. Pentru mine și Platon va fi tot una. Dar aceasta este apartamentul tău. Am subliniat ultima propoziție special. Îți dau 2 minute să te gândești bine. Apoi să nu te plângi. Olga a luat telefonul în mână și i-a arătat ora. În 2 minute mă duc să-l trezesc pe fiu. Și nimeni nu mă va opri. Olga, te rog, hai să vorbim. Am fost beat. Într-adevăr, nu mă amintesc nimic. Îți amintești? În octombrie nu am venit acasă să dorm? Atunci ți-am mințit că am mers cu Alexandru la țară. De fapt, Oxana Mihailovna m-a rugat să o duc pe mama ei la țară. A stat 10 zile în spitalul regional. Nu am putut să-i refuz. Mi-a fost frică că dacă nu merg, va avea o atitudine proastă față de Platon. Am ajuns târziu, pe drum. Din păcate, am avut o pană. Am făcut baie. Am luat cina. Am băut puțin. Apoi mama Oxanei a plecat la vecină. Olga a închis ochii, încercând să alunge din minte scenele care nu încetau să-i bântuie gândurile. Își amintea foarte bine acea zi nefastă. Platon se îmbolnăvise de ceva. A chemat ambulanța. Vroiau să-l ia la spital, dar ea nu a fost de acord. Nu a dormit toată noaptea. Se temea că îi va fi mai rău. L-a sunat pe soț de câteva ori, dar el nu a răspuns. Nu era de Platon. Ei bine, Oxana Mihailovna era ocupate cu lucruri mult mai importante. Timpul tău a expirat. Olga a mers în camera copilului. Kiril i-a blocat calea. Oprește-te, nu-l atinge pe copil, să doarmă. Mă voi duce eu, dar să știi că nu vei obține divorțul. A prins valiza și a ieșit din apartament. Kiril a ieșit din casă, a încărcat valiza în portbagaj, a pornit mașina. Și ce să fac acum? Cum să-i explic soției că aceasta nu este o situație în care dintr-o singură greșeală trebuie să ștergi totul și să fugi la divorț? Da, este vinovat. El înțelege asta și nu o neagă. În acea zi nefastă, el simțea deja de dimineață că totul va merge prost. Fie stelele nu s-au aliniat, fie o pisică neagră i-a tăiat calea. Olga a ars mâncarea gătită pentru fiu. Platon nu voia să meargă la grădiniță. A fost capricios toată dimineața. Apoi s-a întrerupt curentul. A trebuit să coboare pe scări de la etajul 7. Kiril a luat telefonul în mână. Voia să o sune pe Oxana și să afle despre ce au vorbit cu soția, dar nu a făcut-o. După acea noapte, nu s-au mai întâlnit și nici nu au mai vorbit.
Kiril a început să inventeze diverse motive pentru a nu merge să-l ia pe Platon și era recunoscător lui Oxana că nici ea nu căuta să se întâlnească cu el. S-au intersectat de câteva ori, dar amândoi au făcut că nu se întâmplă nimic special. După aproximativ 2 luni, a dus-o pe Platon la grădiniță și în vestiar a auzit conversația a 2 mame. Una dintre ele a spus că a întâlnit-o pe Oxana Mihailovna și că ea i-a spus că a trecut să lucreze în alt grup. Kiril a uitat de Oxana și de acel incident de la țară, iar acum 3 luni ea l-a sunat și l-a felicitat că a avut un fiu. Ce copil! La început a crezut că este o glumă, dar apoi a realizat că Oxana vorbea serios. Fiul se numește Mihail. Greutatea este 2950, înălțimea 49 de centimetri. L-a numit pe fiu după tatăl ei. Kiril a început să râdă atunci, a spus că este o glumă proastă, nu poate avea copii, a făcut vasectomie. Nu a făcut nimic de genul acesta, știa doar că unii bărbați recurg la o astfel de operație. Dar în acel moment nu a putut să se gândească la nimic mai inteligent. Dacă Oxana l-ar fi lovit cu un ciocan în cap, l-ar fi surprins mai puțin decât recunoașterea ei. Nu cer nimic de la tine și nu cer. De fapt, nu am vrut să te sun, dar mama a insistat să te pun la curent. Nu te îngrijora, nu am nevoie de nimic de la tine. Voi crește copilul singură. La revedere! Luna următoare, Kiril a trăit ca în iad, sărea la fiecare apel. Dar Oxana și-a respectat cuvântul și nu a mai sunat. S-a liniștit puțin, a încetat să se trezească noaptea. Se gândea că adevărul va ieși la iveală cândva, dar totuși spera că acel moment nu va veni niciodată. Kiril a lovit volanul cu toată puterea. Era prea târziu să meargă la părinți. Drumul spre casă era închis, la prieteni era incomod. Va trebui să doarmă în mașină. S-a uitat la feroneria sa. Lumina nu era aprinsă. Era sigur că Olga stă lângă fereastră și îl observă. Dacă pleacă, soția va începe din nou să-și imagineze tot felul de prostii. Atunci va fi și mai greu să-și ceară iertare. Nu-i venea să doarmă. Kiril a scos telefonul. Cu câteva minute în urmă, soția era online. Cum să adormi când în jur sunt atâtea drame? Olga, acum ar da totul ca să fie alături de ea. Olga, iartă-mă, prostule. Te iubesc foarte mult și vreau foarte mult să discutăm liniștit și să ne clarificăm totul. Ești o femeie deșteaptă și frumoasă. Sunt sigur că mă poți înțelege și lua decizia corectă. I-a trimis un astfel de mesaj. Să știe că îi pasă și se gândește la ea. Poate că nu imediat, dar în o lună va reuși să-i topească inima. În orice caz, va încerca foarte mult. Telefonul a vibrat. Pe ecran a apărut numele mamei. Alo, mamă, da, ce s-a întâmplat? De ce nu dormi? Nu s-a întâmplat nimic. Am primit mesajul tău și am decis să sun. Ce? Te-ai certat cu Olga? Kiril a dat din ochi. A citit mesajul de mai multe ori, l-a corectat, l-a completat, apoi s-a gândit mult dacă să-l trimită sau nu. Ei bine, se pare că din greșeală l-a trimis mamei. Numai predicile ei îi lipseau acum. Mamă, nu este treaba ta. Du-te la culcare. Ne vom rezolva problemele cu Olga, se va descurca singur. Am vorbit acum cu ea. A spus că te-a dat afară, iar mâine va depune cererea de divorț. Iar când am întrebat cum a putut să te dea afară din apartamentul tău, a închis telefonul. Ce înseamnă toate acestea? Ce mușcă a înțepat-o? Mama încerca să vorbească calm, dar nu îi reușea. Da, Olga m-a dat afară. A nega era inutil. Dacă ajunge la divorț, îi voi lăsa soției totul. Auzi, mamă, totul. Și apartamentul, și mașina, și mobila, și tehnica. Pentru că așa am decis. Iar dacă te implici, vei pierde nu doar nora și nepoata, ci și pe fiul tău. A închis apelul. Încă tremura, în fața ochilor îi apărea chipul plângăcios al soției, în urechi îi răsunau reproșurile mamei. Nu voia să se gândească la cum va reacționa soacra. Dar Kiril știa un lucru, nu va renunța la inelul de logodnă. A dormi în mașină era incomod. La început a încercat să adoarmă stând la volan, dar după câteva ore a simțit dureri în spate și gât. Nu a observat niciodată cât de incomode sunt suporturile pentru cap și abia astăzi a realizat. A ieșit afară pentru a-și întinde puțin picioarele, amorțite de atât a stat. A făcut un mic cerc și apoi s-a mutat pe bancheta din spate.
S-a răsucit mult, dar până dimineața a reușit să adoarmă pentru scurt timp. S-a trezit de la o rafală de vânt. Deși era incomod să stea, nu voia să se ridice. A deschis ochii doar când ploaia a început să bată pe acoperiș. Totul ajunge cu prostiile. Kiril nu mai plănuia să doarmă în mașină în poziția unui embrion. Speră că soția va aprecia gestul său, va avea milă și îi va permite măcar să doarmă pe canapea în noaptea următoare. A ieșit din mașină, s-a uitat la feroneria sa, a scos cheile și s-a dus spre intrare. A chemat liftul. Nu a sunat. A deschis ușa încet. Tocmai voia să meargă pe vârfuri spre baie, când a văzut-o pe Olga și s-a oprit. De ce ai venit? Olga, ce înseamnă de ce? Trebuie să mă spăl, să-mi peri dinții, să mă schimb. Ne-am înțeles de ieri. Dacă nu pleci, înseamnă că noi cu Platon vom pleca. Sau te-ai răzgândit? Kiril a ridicat din numeri uimit, iar Olga, zâmbind, a continuat. Totul este clar. Ai vorbit cu mama și te-ai răzgândit brusc. Soacra a sugerat ieri că în caz de divorț, eu și Platon va trebui să părăsim apartamentul. L-ați cumpărat înainte de căsătoria noastră. Am auzit această poveste de la soacră de multe ori, iar ieri seară mi-a reamintit-o. Kiril la început nu a dat atenție, dar acum a observat că fața soției era umflată și plină de lacrimi. Inima i s-a strâns la dimensiunea unei mingi de tenis, nu suporta lacrimile femeilor. Dacă auzea lacrimile în vocea soției, era gata să se facă țândări și să facă tot posibilul și imposibilul, doar ca soția să uite toate ofensele și să se bucure. De aceea nu i-a stat bine acasă în acea zi, căci simțea că nu trebuie să meargă în acea țară. Ar fi putut inventa 1000 de motive. Olga, ce legătură are mama? Ca să nu crezi că am venit. Nu a vrut să-i spună numele Oxanei. Eu, ca un cerșetor, am dormit în mașină. Înainte de a merge la muncă, trebuie să-mi peri dinții și să fac duș, să mă schimb. Ție îți este bine, nu trebuie să te grăbești. Iari, după ce a stat puțin în concediu de maternitate, Olga s-a plictisit. La sfatul unei cunoscute, s-a înregistrat pe un site și a început să-și țină un blog. Când s-a născut Platon, a început să le povestească cititorilor despre cum crește fiul, cum îl îmbăiază, cum îl hrănește, în ce magazine cumpără haine. I s-a părut că este prea puțin și a decis să deschidă un magazin de haine pentru copii. A închiriat un mic spațiu într-un centru comercial. A cumpărat produse pe internet. La început a fost greu, dar după aproximativ 3 luni au apărut clienții săi. Profitul era mic, dar era suficient pentru a trăi. Olga, nu am văzut copilul niciodată și nu vreau să-l văd. La început voiam să fac un test ADN, dar apoi m-am gândit și am decis să nu răscolesc mușuroiul. Dacă ea tace, înseamnă că totul o mulțumește. A continuat să se justifice. Olga, te rog, iartă-mă, te rog. S-a așezat în genunchi în fața ei. Ei bine, în primul rând, nu mai am încredere în tine, iar în al doilea rând, nu crezi că dacă nu ai recunoscut copilul, eu voi aprecia gestul tău și te voi ierta? Ea a plâns toată noaptea. La fiecare oră s-a ridicat, se ducea la fereastră, se uita la mașina soțului. Se abținea cu greu să nu sune și să nu-l cheme acasă. Înțelegea că mâine trebuie să meargă la muncă. Dar de fiecare dată când își amintea de Oxana Mihailovna, dorința de a suna dispărea. Olga, nu te dau afară. Kiril și-a ridicat mâinile. Dar eu sunt și eu om. Nu pot să mă grăbesc să mă duc la hotel sau la mama. Hai să ne înțelegem. De îndată ce voi închiria un apartament, mă voi muta imediat, iar până atunci voi dormi pe canapea. Până la urmă, suntem oameni maturi. Avem un copil, de care trebuie să ne gândim în primul rând. Bine, atunci mă voi întâlni astăzi cu o prietenă. Voi veni târziu. Până nu închiriez apartamentul, voi fi absentă constant seara. Dacă ești de acord cu condițiile mele, rămâi. Dacă nu, astăzi eu și Platon ne vom muta la părinți. Îi venea să-și apuce soția de umeri și să o zguduie bine. În interiorul lui totul fierbea, dar acum nu era în poziția de a dicta condițiile sale. Bine, sunt de acord. Și până nu se răzgândește, a trecut pe lângă ea și s-a închis în baie. A deschis apa, s-a dezbrăcat. S-a uitat în oglindă. Ei bine, povestește-mi, turnând vin în pahare, a spus prietena. De îndată ce Olga a sunat-o și a propus să se întâlnească,
Eugenia a înțeles imediat că s-a întâmplat ceva. Nu a vrut să pună întrebări inutile la telefon, așa că a stabilit imediat o întâlnire în restaurantul lor preferat. Mi-e chiar rușine să-ți povestesc. Olga se abținea cu greu să nu plângă. O opri doar faptul că la masa din apropiere stăteau doi tineri și se uitau constant la ele. Te-a înșelat, a spus ea pe un ton scăzut. Mai rău. Soțul meu a avut recent un fiu, Mihail, iar el a fost născut de fostul educator al lui Platon. Copilul are 3 luni. Ce părere ai despre veste? Ea și-a strâns degetele pe nas. Ce coșmar! Și ce intenționezi să faci? Să divorțezi? Ce altceva poți face în această situație? Și-a șters nasul. Olga a încercat din nou să zâmbească. Să dai cu un cui în alt cui? Uite cum ne privesc băieții. Eugenia le-a făcut cu ochiul băieților care stăteau la masa din vecinătate. Apoi a adunat curajul și, când a început muzica, l-a invitat pe unul dintre ei să danseze. Olga a auzit telefonul sunând. A scos telefonul din geantă. Alo, ești pe drum spre casă? Ce e? Cum e Platon? A adormit de curând. Am strâns Lego cu el toată seara. În acel moment, cineva a spus la ureche. Domnișoară, pot să vă invit la dans? Olga, ce? Ești la restaurant? A întrebat soțul. Ea nu i-a răspuns. A închis apelul. I-a întins mâna tânărului. S-a rușinat când, ținând o de talie, el a dus-o pe ringul de dans. A pus mâinile pe umerii lui, încercând să-l țină la distanță. Dar tânărul, dintr-o dată, a strâns-o mai tare de talie și de el, provocându-i o mulțime de fiori, dar ea nu l-a respins. Au continuat dansul. După ce Oxana a răspuns mesajul Olgăii, nu a putut să se liniștească mult timp. Se uita la telefon și aștepta să întrebe ceva, poate că vrea să știe detalii. Dar Olga nu a mai scris nimic. Ce mândră e, nu a vrut să mai clarifice nimic. E interesant, l-a dat afară pe Kiril din casă sau a decis să-și păstreze familia. Ca măsură de precauție, a spălat-o pe Mihail mai devreme, s-a machiat și-a făcut coafura, a îmbrăcat pantaloni scurți și un top. La privirea surprinsă a mamei, doar a zâmbit și a cerut să nu întrebe nimic. Va veni vremea când va afla tot. Se aștepta ca Kiril să vină la ea după scandalul cu soția pentru a-i cere răspunsuri la întrebările sale. Ce? Unde? Când s-au întâlnit cu Olga? Despre ce au vorbit? Dar cu Sania nu avea ce ascunde. Nu a insistat asupra Olgăii, chiar a făcut pe neștiutoare, nu a vrut să răscolească trecutul. A avut întotdeauna o atitudine prudentă față de oameni, încercând să nu fie prea deschisă și să nu-și dezvăluie sufletul. Dar acum totul s-a schimbat. Dacă așa s-a întâmplat și situația a scăpat de sub control, atunci a tăcea nu avea sens. Și, de fapt, de ce ar trebui să tacă și să facă o față bună într-o situație proastă? Oxana a zâmbit amar. Dacă ar fi știut această prostie că a devenit o statică situației în care a tras-o propria sa soacră. Oxana a avut întotdeauna respect față de Olga, îi plăcea foarte mult familia lor. Atitudinea față de ea s-a schimbat atunci când soacra Olgăii a venit să-l ia pe Platon de la grădiniță. Această femeie ar fi recunoscut-o printre mii de alte fețe. În 10 ani, Maria Semenovna aproape că nu s-a schimbat. Poate puțin mai în vârstă. Era imposibil să uiți femeia din cauza căreia a murit tatăl. Tata, dacă ar fi mers în acea zi la un alt medic, nu la mama lui Kiril, poate că ar fi rămas în viață. În acea zi, tatăl a mers la terapeut cu plângeri de dureri severe în piept și în antebrațul stâng. Mama lui Kiril, în loc să-l trimită la cardiolog, l-a trimis la traumatolog. Acolo i s-a pus diagnosticul de osteoondroză și i s-a prescris tratament. A doua zi, tatăl s-a simțit mai rău. Mama a chemat ambulanța, dar era deja prea târziu. Nu l-au dus la spital, a murit în ambulanță. Cauza morții a fost insuficiența coronariană acută și infarctul miocardic acut. După moartea tatălui, viața ei și a mamei s-a schimbat radical. Ziua lucra ca contabilă la o firmă, iar seara spăla podelele. Se întorcea acasă obosită și stoarsă, ca o lămâie, în timp ce mama lui Kiril continua să înflorească și să se bucure de viață. La un an după moartea tatălui, bunica s-a îmbolnăvit, iar mama a decis să închirieze apartamentul pe termen lung și să se mute la țară. Oxana a terminat clasa a 10-a și a 11-a acolo, apoi a intrat la colegiul pedagogic. După întâlnirea cu Maria Semenovna, Oxana a început să conceapă un plan de răzbunare.
L-a ales pe Kiril. A încercat să-i zâmbească, l-a lăudat fără încetare, i-a spus complimente. Kiril a început să-l ia mai des pe Platon de la grădiniță. Oxana la început a vrut să-l folosească, să-l despartă de soție, să-l îndrăgostească de ea, iar apoi să o acuze pe mama lui de moartea tatălui și să-l părăsească. Dar nu a observat cum s-a jucat și s-a îndrăgostit. La vremea respectivă, îi se părea că dacă ar apăsa puțin pe el, fără să se gândească, va pleca de la soție. Dar s-a dovedit că doar așa i s-a părut. Kiril a început să o evite. Pentru a-l informa că va deveni tată, Oxana a trebuit să fie vicleană, să organizeze o întâlnire întâmplătoare. Dar Kiril doar a salutat sec și a trecut pe lângă ea, de parcă între ei nu ar fi fost nimic. A doua întâlnire a decurs după același scenariu. Oxana nu mai vedea sensul să-și piardă timpul cu autoanaliza și să se impună. A pus numărul lui în lista neagră și l-a deblocat doar când a născut-o pe Mihail și i-a spus despre fiu. Dar Kiril doar a râs, inventând o prostie despre faptul că nu poate avea copii. Dintr-o dată a vrut să o sune pe Olga și să o informeze, dar apoi a vorbit cu mama și s-a răzgândit. Viața va așeza totul la locul său în timp. De fapt, așa cum a spus mama, așa s-a întâmplat. Olga este singura vinovată, ar fi putut să treacă pe lângă, dar s-a oprit de capul ei. Cine a cerut-o să se bage acolo unde nu trebuie? Ei bine, dacă îi pasă să știe al cui este acest copil, atunci este dreptul ei. Oxana nu mai avea de gând să tacă. Era timpul să scoată capul din nisip și să înceapă o viață nouă. Îți dai seama, băieții au venit pentru o săptămână în delegație, stau în acest hotel. Serghei propune să continuăm cunoașterea în cameră. A început să vorbească Eugenia, imediat ce au rămas singuri la masă. Seara se apropia de sfârșit. Olga a mai dansat câteva ori cu prietenul Serghei. Apoi au ieșit împreună afară să respire aer proaspăt. Telefonul suna constant, dar ea nu a mai răspuns la apelurile soțului. A scris un mesaj să nu se îngrijoreze și să se culce. Nu avea de gând să-l înșele. Ei bine, în orice caz, deocamdată. Dar pentru ca viața să nu pară prea dulce, a decis să-i facă nervii. Ai înnebunit? Nu-i cunoaștem deloc. Eu nu merg. Nu mă voi duce în cameră cu primul venit și nici ție nu-ți recomand. Ei bine, bine, bine. De ce te-ai supărat? Dacă nu vrei, atunci nu mergem. Eugenia a chemat cu un gest chelnerul. Aduceți-ne nota, vă rog. Îi plăcea foarte mult să continue seara, dar a ascultat cuvintele colegului. Pentru masa voastră a plătit cineva. Chelnerul a arătat spre masa din vecinătate. Eugenia, cu ochii mari, se uita la noul ei prieten și dădea din cap. Olga, ce facem? Am promis continuarea banchetului din prostie. Hai să returnăm banii. În acel moment, au venit cunoștințele noi. Sereja, nu mergem nicăieri cu voi. Fiul Olgăi s-a trezit și nu poate adormi fără ea. A spus primul lucru care i-a venit în minte. Înțelegi, copiii, banii pentru cină ți vom returna. A scos portofelul. Nu trebuie nimic. Este plata pentru seara minunată. Poate că ne întâlnim mâine și pur și simplu ne plimbăm? Văzând cum Olga și-a strâns buzele, a dat din cap, a încercat să o liniștească și a întins Eugeniei un card de vizită. Nu vom insista, dar așteptăm apelul vostru. Apropo, Alexei nu este căsătorit, iar eu sunt divorțată. În 4 au ieșit afară. Olga a sărit prima în taxi, Eugenia a întârziat puțin. După 5 minute, s-a așezat pe scaunul din față, a spus taximetristului mai întâi adresa Olgăii, apoi a sa. Olga, i-am dat lui Alexei numărul tău de telefon și am spus că te desparți de soț. Eugenia, de ce? Dumnezeule, nu am spus adresa. Olga a suspinat greu. Și de ce s-a îngrijorat atât de mult? Dar să sune, oricum nu răspunde niciodată la numerele necunoscute. După ce s-a despărțit de prietenă, Olga a intrat în casă și, ca să nu facă zgomot, a mers direct la baie. S-a dezbrăcat, a făcut duș, a îmbrăcat un halat. Deodată, ușa s-a deschis brusc. Ce-i asta? Kiril a arătat ecranul telefonului ei. Ne-am despărțit doar, iar eu deja mi-este dor. A venit un mesaj de la un număr necunoscut. Olga a luat calm telefonul, a citit mesajele, a pus telefonul în buzunar și a ieșit din cameră. Să se îngrijoreze.
Îi va face bine să sufere puțin. Poate că îi vor reveni gândurile la loc, iar în același timp va începe să aprecieze ceea ce are acum, până nu va veni vremea când va trebui să aprecieze ceea ce a fost. Olga, înțeleg, ești supărată, vrei să te răzbuni pentru trădare, dar te asigur. Kiril a încercat să găsească cuvintele și să ajungă la ea. Nu este cea mai bună variantă de dezvoltare a evenimentelor. Ești o femeie adultă, dar te comporți ca un copil. Oh, acum ai menționat copiii. Ai greșit. Nu trebuia să faci asta. A intrat în dormitor, a trântit ușa în fața lui și a închis-o pe lacăt. A zâmbit când Kiril a început să bată ușor și să cheme la rațiune. A scos telefonul din buzunar, a format numărul lui Alexei. Salut! Când a auzit vocea lui, s-a simțit puțin stânjenită, dar s-a repus repede. Salut! Deci, ți-e dor deja? Nu o să crezi. Și mie. Totuși, trebuia să accept oferta și să urc la voi în cameră. S-a lăudat mental când a auzit murmurul nemulțumit al soțului din spatele ușii, dar nici nu s-a gândit să-l lase să intre. Să sufere. Dacă înainte îl respecta și nu-i dădea motive de gelozie, acum totul s-a schimbat. Nu-i păsa de liniștea lui sufletească. Mâine, a spus tare. Dacă nu se schimbă nimic, nu am nimic împotrivă. A ascultat. I s-a părut că soțul a intrat în camera fiului și a început să vorbească cu el. Oh, îmi pare rău. Se pare că fiul meu s-a trezit. A închis și a ieșit pe ușă. Kiril a prins-o de mână și, în ciuda rezistenței, a tras-o în bucătărie. S-a sprijinit cu spatele de ușă și a încrucișat brațele pe piept și a spus: Ce spui acolo? Nu ți este rușine? Vreau să știu unde ai fost și cu cine. Dacă aflu că m-ai înșelat, crede-mă, acel bărbat nu va avea parte de bine. Îl voi scoate de sub pământ. Dă-mi telefonul tău. Am nevoie de numărul acestui nenorocit. Îi voi explica mâine ce este bine și ce este rău. Ce mai? Nu trebuie să mă controlez. Condițiile le vei pune Oxanei Mihailovna, nu mie. Ai pierdut acest drept exact în momentul în care ai dormit prima dată cu ea, iar apoi ai venit acasă de parcă nimic nu s-ar fi întâmplat. Apoi, un an întreg ai jucat rolul de soț bun. Ce nenorocit ești! Dacă ai ști cât de mult te urăsc. Îți spun, a fost o singură dată. În ziua în care am dus-o la țară. Tot nu ne-am mai întâlnit. Ca să-mi păstrez familia, sunt chiar gata să fac teste cu detectorul de minciuni. Spune-mi doar, voi face tot ce pot ca să nu te mai îndoiești niciodată de mine. Olga și-a ridicat capul și a râs. Ce? Credeai că dacă a fost o singură dată, nu contează. Bravo! Ai gândit bine. Dar de ce nu ai recunoscut din prima? Bine, ai tăcut când ai înșelat. Dar când ai aflat că ai un copil, la ce te așteptai? Te-ai temut că nu te voi ierta, pentru că te iubesc și nu am vrut să te supăr. Iar tu? Kiril s-a anecat. Și eu ce? Consider că ai acționat josnic și am decis să mă răzbun cu aceeași monedă. Prefer să acționez deschis. Ce este? Este. Dacă eu și Eugenia ne-am distrat de minune seara în compania bărbaților, nu ascund asta. Fără să-și abată privirea, și-a ridicat mândru bărbia și și-a îndreptat umerii. Dar ce zici de fiul nostru? Te-ai gândit la el, Olga? Kiril abia s-a putut stăpâni să nu cadă din nou în genunchi. Din conștientizarea că soția este atât de ușor dispusă să renunțe la el, totul din interior s-a strâns într-un nod uriaș. Dacă iubești, poți ierta totul. Mai ales că eu am realizat totul și am încetat să mai comunic cu ea. Nu am văzut copilul niciodată și nu am de gând să-l văd. Nu l-am vrut, nu am dragoste pentru el și, cel mai probabil, nu voi avea niciodată. Și, în general, trebuie să ne lămurim dacă este copilul meu. Se poate spune orice. Ultimul lucru l-a spus de parcă se liniștea pe sine. Dar tu ai putea accepta un copil străin? Imaginează-ți, dacă rămân însărcinată, nu putem avea al doilea cu tine, iar aici, dintr-o dată, nu mai este. Știa că se joacă cu tigrii, dar deja era dusă. Adică acum îmi spui deschis că tu, cuvântul trădarei, nu a putut să-l pronunțe. Așadar, totul era clar și evident. Kiril și-a strâns pumnii. Nu-mi pasă, a spus calm, deși în interior totul ardea de furie. A răspuns așa pentru că era sigur în 99% că soția îl provoca la gelozie.
Telefonul noului ei admirator l-a fotografiat preventiv. Mâine se va întâlni cu el și va încerca să-i explice că a se băga în seamă cu femeile căsătorite nu este bine. Ei bine, dacă nu înțelege, va trebui să recurgă la metode mai dure. Așa că, Olga a ridicat sprâncenele surprinsă. Ei bine, bine, te-am auzit. Profitând de confuzia lui, a deschis ușa și a mers în camera ei. S-a închis din nou. A căzut pe pat și a închis ochii. În acel moment a venit un nou mesaj. Oksana Mihailovna, dar de ce nu poți dormi? Ce a decis să te surprindă de data aceasta? S-a uitat la fotografia pe care i-a trimis-o și abia s-a putut stăpâni să nu strige. În fotografie, Platon ținea în brațe un copil mic și zâmbea. Iar sub fotografie era scris, 2 frați. Uite cât de asemănători sunt. Olga nu a dormit toată noaptea. De câteva ori s-a ridicat, a trecut pe lângă soțul ei care dormea și abia s-a putut stăpâni să nu-i zgârie fața. Așteptând dimineața, s-a ridicat și s-a dus la Platon. Fiule, cine este acesta cu tine în fotografie? A încercat să vorbească calm, dar nu i-a ieșit bine. Era și mai greu să se stăpânească atunci când a intrat Kiril, pentru că voia să-i dea o palmă zdravănă, dar nu voia să facă un spectacol în fața copilului. Platon a căscat și-a șters ochii, s-a uitat la fotografie, de parcă încerca să-și amintească. Acesta sunt eu cu fiul Oksanei Mihailovna. A venit cu el la noi în grup și m-a rugat să-l susțin. Este atât de mic și drăgălaș. Oksana Mihailovna a spus că tata îmi va cumpăra în curând unul la fel. Un frățior mic. Este adevărat? Strângându-și buzele, Olga s-a uitat la Kiril. Avea un sentiment că în acel moment a fost deconectată de la curent. Voia pur și simplu să se întindă, să-și închidă ochii și să nu mai vadă pe nimeni. În special pe soț. Uite, i-a întins lui Kiril telefonul ei. Îți place? Atrăgând atenția asupra inscripției. Rămâne doar să adăugăm pentru o amintire de lungă durată și să imprimăm portretul. A șoptit la ureche. Se vedea că îl răscolea de furie, dar Kiril tăcea, literalmente fierbând în fața ochilor. Părea că, dacă mai durează puțin, plombele vor exploda. Iar Olga a simțit brusc o mare goliciune. A luat fiul de mână. Au trecut împreună pe lângă soț și au intrat în baie. Mama, e adevărat că tata îmi va cumpăra în curând un frățior mic? A întrebat Platon, închizând robinetul. Așa că mai bine vorbește mai puțin, altfel întârziem la grădiniță. I-a băgat în mână periuța de dinți. A stoarsă pastă. Oksana Mihailovna este foarte bună și ceilalți copii au vrut să o susțină, fiule, dar ea doar mi-a permis mie, a continuat Platon cu mândrie. După ce l-a spălat pe fiu, Olga a ieșit din baie. Văzându-le pe Kiril, a scos un râs sarcastic și a trecut din nou pe lângă el. Olga! Kiril a întors-o de cot spre el, nepermițându-i să treacă. Ce voiai? A spus indiferent și, smulgându-și mâna, a intrat în camera copilului. A scos pentru Platon un training, un tricou, pantaloni scurți, șosete. Cu coada ochiului a observat cum soțul stătea timid lângă ușă și nu putea să se adune să intre. Dacă se mai apropie odată de fiul nostru, o voi omor. Mi se pare că trebuie să discutăm cu ea. Hai să stabilim o întâlnire. Vreau să fii prezentă la discuția noastră, a scos din el. Ai gândit bine, Kiril, dar nu. Cred că este prea târziu să discutăm cu Oksana. Trebuia să te gândești la asta când ai fugit cu ea la țară. Și acum nu are sens să mă întâlnesc cu ea. Ți-a născut un copil, așa că descurcă-te singur. Și încă, făcând o pauză, a strâns ochii și, uitându-se la Platon, care, fără să acorde atenție părinților, se juca cu jucăriile, a spus, dacă se mai apropie odată de fiul meu, atunci vei umbla mult timp cu fața zgâriată, îți promit. Apoi nu te supăra. I-a zâmbit fiului. Platoș, în seara asta vom merge la bunica. Ca să nu audă copilul, s-a întors spre soț. E timpul ca bunica să afle ce se întâmplă în familia noastră fericită. Nu mergeți nicăieri, a murmurat soțul și, cu brațele încrucișate pe piept, s-a sprijinit de ușa. Ce ai spus? Te rog, repetă. Mi s-a părut sau chiar omul care a făcut un copil Oksanei vrea să se comporte ca un bărbat și să-mi interzică ceva. Am înțeles bine. Nu putem merge la bunica pentru că ți-e frică că nu ne vom întoarce.
Kiril înțelegea perfect că Olga se ținea cu ultimele puteri și că, dacă a decis ceva, nimeni și nimic nu o va opri. Da, vreau să ne descurcăm singuri. Dacă nu vrei să mergi cu mine la întâlnirea cu Oksana, nu-i nimic. Fă ce vrei. Dar nu pleca nicăieri și nu-l lua pe Platon. Dacă-ți sunt atât de antipatică, mă voi muta astăzi la părinți, apoi voi închiria un apartament. Dar totuși sper că te vei liniști și mă vei ierta. Te rog încă o dată, gândește-te la Platon. Eu mă gândesc doar la fiul nostru și vreau să-l protejez de toată această murdărie. Nu-ți dai seama că Oksana a intrat pe calea războiului și nu se va opri. Scopul ei, desigur, nu-l știu, dar pot doar să bănuiesc. Iar eu nu am de gând să mă lupt pentru un bărbat cu ea. Așa că strângeți lucrurile și du-te acolo unde te așteaptă de mult. Olga a mers în hol, l-a chemat pe Platon, a scos încălțămintea. Înainte de a ieși din casă, s-a întors și, uitându-se atent la Kiril, a spus sec: îngrijorează-te ca de data aceasta cuvintele tale să nu se deosebească de fapte. Văzând cum Kiril a dat din cap cu încredere, a zâmbit și a închis ușa. Oksana, ce s-a întâmplat? Mama era foarte îngrijorată. Și-a șters lacrimile neinvitate și a început să povestească cum a întâlnit pe stradă soția lui Kiril, cum a răspuns la mesajul ei, iar apoi a trimis fotografia celor doi frați. Fotografia era pentru Kiril, dar el a blocat-o, așa că a trebuit să-i o trimită Olgăi. Ce părere ai? Mama a dat din cap, a suspinat greu, nu voia să-și supere fiica. Nu știu, poate că nu trebuia să răscolesc cuibul de VSP, nu? Prea târziu să vorbim despre asta. Fapta este făcută. Credeam că această prostie, imediat ce va afla despre Mihail, își va strânge lucrurile și va fugi cu Platon la mama. Dar ea a decis să facă pe neștiutoare, de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic grav. Mi-a declarat un ignor complet, iar Kiril, se pare, a legat-o cu cătușe de radiator. Dar nu-i nimic, dacă nu vor pe calea bună, va trebui să o fac pe calea rea. Astăzi voi merge la grădiniță și le voi spune tuturor de la cine a născut Mihail. Și Oksana s-a gândit. Îl voi prezenta pe Platon frățiorului. Copilul este deja mare. Să știe că Mihail nu este un străin pentru el, ci o persoană foarte apropiată. Mama a suspinat greu. Dacă nu am reușit să ajung la Kiril, atunci la fiul lui voi ajunge fără probleme. A scos din dulap un costum nou și a prins părul mai întâi într-o coadă înaltă, apoi s-a uitat în oglindă și l-a desfăcut. Auziți melodie de apel. A luat telefonul în mână. Așezându-și degetul pe buze, a arătat mamei să tacă. Este Kiril. Salut. Trebuie să vorbim. Ieși. Sunt lângă blocul tău. Oksana nu a apucat să răspundă nimic, că a auzit bipuri scurte. Trebuie să recunoști. În sfârșit și-a amintit că are un fiu. Nu a trecut niciun an. Oksana s-a apropiat din nou de oglindă, fără grabă și-a retușat buzele, a luat rimel. Trebuie să arate strălucitor, astfel încât Kiril să rămână fără cuvinte, așa cum s-a întâmplat atunci când erau la țară. Să aștepte, eu l-am așteptat mai mult, a răspuns la privirea întrebată a mamei și a început să se machieze fără grabă. Dacă crede că voi alerga la el, ca o nebună, se înșală. Eu nu sunt Olga lui. Știu cât valorez. Iar dacă el nu a înțeles asta, va trebui să-i explic clar. Oksana, nu-l supăra. Are deja probleme acasă. Trebuie să arăți mai bine decât soția lui, astfel încât să facă o comparație și să fie în favoarea ta. Mama înțelegea că fiica ei era deja adultă, era prea târziu să o învețe, dar dorea ca Oksana să-și găsească și ea fericirea. Mamă, am suportat mult. Am sperat că omul va avea o conștiință, se va gândi, va începe să ajute măcar cu bani. La urma urmei, este fiul său. Dar nu are nici conștiință, nici onoare. Și dacă este așa, voi vorbi cu el în limbajul lui. Și încă ceva. Bărbații iubesc fetele rele. A zâmbit când telefonul a sunat din nou. A apăsat pe buton. Alo, acum ies. Doar ce l-am hrănit pe Mihail. Nimic. Vei aștepta. Te-am așteptat mai mult. A scos din cutie pantofii noi. A zâmbit când a văzut cum mama ei a binecuvântat-o în tăcere. A deschis ușa și, încercând să nu-l trezească pe fiu, a ieșit. Salut! Kiril, sprijinit de capot, stătea afară și se uita la ceva pe telefon. La salutul ei a dat din cap, a privit-o evaluativ și a deschis ușa pasagerului. Să te așezi.
Trebuie să vorbim. Oxana s-a așezat pe scaun, tresărind de zgomotul ușii închise. Dacă te mai apropii odată de fiul meu, a spus Kiril prin dinți, căzând pe scaunul său. Ce am făcut? Am fotografiat cei doi frați? Trebuie să fie o crimă atât de teribilă. Mai bine mă duci la pușcărie. Ce să mai? Oxana Mihailovna a descoperit secretul curții din Madrid. Era convenabil, nu? Când a tăcut, iar acum a apărut fotografia. Platon cu Mihail. Oi, Oxana a râs. Ce naiba cauți la copil? Sau vrei să fii dat afară din grădiniță împreună cu prietena ta? O să mă ocup eu de educatoare. Nu voi lăsa așa. A aruncat o privire plină de ură și dispreț. Ce spui? M-ai speriat. Ai găsit o criminală. Mama ta l-a omorât pe tatăl meu și nu a fost dat afară. În loc să plângi, mai bine ai recunoaște fiul și ai începe să-l ajuți. Căci Platon are și tată, și bunici, iar Mihail are doar eu și bunica. Nu ți se pare că este nedrept? Kiril a încercat să răspundă ceva, dar Oxana nu i-a dat voie. Respirând adânc, a ridicat mâna și a continuat. 10 ani în urmă, din cauza mamei tale, a murit tata. Ea, în loc să-l trimită la cardiolog, l-a trimis la traumatologie. Trebuie să-ți amintești acel caz. A fost un proces, dar mama mea nu a reușit să obțină nimic. Și acum se pare că din cauza Mariei Semenovna, fiul nostru nu are bunic. Kiril s-a strâmbat. A început să-și amintească ceva. Cu ochii mijiți, se uita la Oxana, de parcă nu credea în ceea ce se întâmpla. Ce legătură are mama mea? Are legătură, pentru că nepoata ei, fiul tău, se numește Mihail. Nu e clar. Ți-am explicat totul și ți-am pus în gură, iar tu continui să te faci că nu înțelegi. Sau din cauza mamei tale pacienții mor ca muștele și voi nu vă amintiți de ei. Continua ea cu un aspect atât de furios, de parcă era gata să sară asupra lui în orice moment. Dar eu mă amintesc. A fost un astfel de caz. Dar mama nu este vinovată. Ea i-a măsurat tensiunea, l-a trimis în cabinetul de proceduri pentru o injecție, apoi i-a dat o trimitere pentru un electrocardiogramă. A fost acum mult timp, nu mai amintesc toate detaliile, dar a fost un proces. Mama a fost declarată nevinovată. Ce-ar fi fost dacă ar fi fost declarată vinovată? Și tu ce? Ai decis să te răzbuni și să o duci pe soția mea până la infarct? Am înțeles corect? Nu, m-ai înțeles greșit. Vreau ca fiul meu să nu aibă nevoie de nimic, să fie recunoscut de tată, să fie iubit de bunici și să-l ia pe Mihail la ei în vizită în weekend. Ca eu să nu merg la soția ta ca la o excursie, ci să pot scoate cardul și să cumpăr cea mai scumpă salopetă sau costum. Ea a tăcut și și-a strâns buzele. A observat că privirea lui Kiril a devenit mai aspră, dar a apărut o oarecare îndoială. În mașină a fost liniște pentru o vreme. Te avertizez. Kiril a fost primul care a întrerupt-o. Numai că nu trebuie să mă sperii. Trimite documentele în instanță. Dacă vor decide să plătesc pensie alimentară, voi plăti. Asta e tot. Discuția s-a încheiat. Nici mama mea, nici tatăl, nici, cu atât mai puțin, Platon, nu vor să se întâlnească cu Mihail. Fiule, te voi avertiza să stea departe de tine. Dacă încet din nou să te bagi, suma pensiei alimentare se va reduce drastic, iar tu vei uita drumul spre departamentul soției mele, nu ai ce căuta acolo. Mă sperii? A întrebat ea ridicând sprâncenele. Deocamdată te avertizez, dar asta e doar deocamdată, și crede-mă, am mai multe posibilități să mă debarasez de tine. Fără probleme, voi transfera copilul într-o altă grădiniță, în cel mai rău caz, mă voi muta în alt oraș cu familia. Pentru fiul și soția mea sunt gata să fac orice, doar să le fie bine și nicio ființă să nu le mai strice nervii. În acel moment, mama Oxanei a ieșit pe stradă cu căruciorul, s-a uitat în jur, s-a plecat, a corectat scutecul. Nu vrei să te întâlnești cu fiul? Nu, nu vreau. Și un sfat pentru tine pentru viitor. Un bărbat iubește copiii de la femeia iubită, iar de la cea neîndrăgită nu-i trebuie. Kiril a ieșit din mașină, a deschis ușa pasagerului, a ajutat-o pe Oxana să iasă pe stradă. Și nici măcar nu s-a uitat în direcția căruciorului, s-a așezat la volan și a plecat. Știa că se comporta ca un ultim nenorocit, dar nu putea face nimic. Voia să-și păstreze familia, iar pentru asta trebuia să sacrifice ceva sau pe cineva.
Olga a ajuns la muncă. În magazin, dimineața, nu era aproape nimeni. A deschis seiful, a scos încasările de ieri, jurnalul în care erau înregistrate vânzările. În acel moment, Oxana a intrat în departament, iar mama ei a împins căruciorul după ea. S-au privit între ele și s-au așezat pe canapeaua pentru clienți. Au început să se uite la vânzător, la încasările care erau pe masă. Au îndreptat privirea spre Olga. Voiam ceva? Avem costume foarte interesante pentru nou-născuți. Costume, pătuțuri. Vânzătorul le-a zâmbit. Oxana a zâmbit și ea, s-a ridicat, a privit în jurul departamentului. S-a dus la vitrina cu costume. A atins cu mâinile unul, s-a dus la jucării. Când a văzut că vânzătorul voia să se apropie de ea, Olga a prins-o de mână și a oprit-o. Doar treceam pe aici. Am văzut-o pe Olga Alexandrovna. Am decis să intrăm. În departament s-a așezat liniștea. Ignorând clienții, Olga a numărat demonstrativ încasările, a semnat în jurnal, a pus banii în geantă. Oxana Mihailovna, ieși din departamentul meu și te rog să nu mai vii niciodată în magazinul meu. Ce spui? Unde este cartea de plângeri? S-a adresat vânzătorului. Lena s-a uitat surprinsă la directoare, de parcă nu știa cum să reacționeze. Aceasta a scos telefonul, a format numărul lui Kiril. Vino imediat, până nu și-a speriat iubita mea toți clienții. Ia-o! Nu vreau scandaluri. A închis apelul. S-a adresat Oxanei. Vreau să te avertizez. Dacă te mai apropii de copilul meu, vei vedea ce se va întâmpla. Îți voi face o astfel de reclamă pe pagina canalului meu, apoi vei căuta un colț în care să te ascunzi. Să vedem cum vei zâmbi după asta. Știi foarte bine că nu ne plac femeile care se bagă atât de obraznic în familiile altora și le distrug. Ca să nu arate cum îi tremură mâinile, Olga și-a strâns pumnii și i-a ascuns sub masă. Erau incomod față de Lena, dar acum nu voia să se gândească la asta. Nu înțeleg de ce te-ai năpustit asupra mea. Oxana a ridicat din umeri. Ei bine, am născut de la soțul tău. Ce monstruozitate am comis! V-am lăsat în pace un an întreg, iar acum, scuză-mă, e timpul să plătești datoriile. Acum sunt în concediu de maternitate, nu am bani. Kiril se face că nu-l interesează, nu vrea să ajute copilul. Nu m-am gândit că tatăl nostru este atât de lipsit de caracter. Am avut o părere mai bună despre el. Oxana a zâmbit și a ridicat mâinile în sus. Voi depune documentele în instanță pentru pensie alimentară. Mihail va purta numele și patronimul tatălui său, Mihail Kirilovici Doronin. Sună bine. Cu Kiril am discutat astăzi despre acest subiect. El nu se opune. Neputând să se abțină, Olga, arătând spre ușă, a spus: fă ce vrei. Mie nu-mi pasă. Pleacă. Grăbește-te, până nu am chemat paznicii. În acel moment, în departament a intrat Kiril, aflat în grabă. Văzându-le pe soț, Olga a suspinat ușurată. El s-a oprit pentru o clipă, de parcă își analiza acțiunile viitoare. A privit pe toți cei prezenți, a prins-o pe Oxana de guler și a tras-o spre ieșire. Ce faci? Ajutați! Din surpriză, a început chiar să bâlbească. Cu ochii mari, vânzătorul a deschis gura. Mama Oxanei s-a ridicat de pe canapea și a alergat să-și ajute fiica. A prins-o pe Kiril de umeri din spate și a început să-l tragă. Uite, nenorocitule, las-o pe fiica mea, da, eu te dau în judecată pe toată familia ta. Voi vă răsfățați, iar Oxana mea se teme să cheltuie un ban în magazin. Mai trebuie să ne faci și dansuri, împreună cu mama ta criminală, nenorocitule. De un ban să te înneci. Unul l-ai dus în mormânt, pe altul vrei să-l mori de foame. Ignorând țipetele, Kiril a aruncat-o pe Oxana din departament, a împins-o pe mama ei, a scos căruciorul. Încrucișându-și brațele pe piept, a blocat trecerea. Dacă te mai văd aici, să te gândești la tine. Ți-am spus să depui documentele în instanță. De ce alergi și le calci pe călcâie tuturor membrilor familiei mele? Nu te-ai săturat. Nu înțelegi că mă enervez? Odată, din beție, ai dormit cu el, dar ce-i cu gonorul? Voia să o umilească pe Oxana, dar știa că se află într-un loc public, iar orice cuvânt grosolan ar putea să se întoarcă împotriva lui. În jurul lor se adunase deja o mulțime de curioși. Tuturor le era interesant cum se va termina totul.
Pregătește-te! Astăzi depun documentele în instanță. Roșie ca un rac, a murmurat Oxana. Mereu sunt pregătit, dar tu pregătește-te să răspunzi pentru hărțuire. Și acum, împreună cu fiul tău, pleacă de aici. Până nu va fi testul ADN, nu avem despre ce vorbi. S-a întors, s-a uitat la soția sa, de parcă încerca să se reabiliteze în ochii ei. Dar ea se comporta de parcă acest scandal nu o afecta deloc. Împreună cu vânzătorul număra produsele, făcea notițe în caiet și nu observa ce se întâmpla în coridor. Nu mă atinge, și eu plec, zgârcitule. A aruncat Oxana peste umăr. S-a prins de cărucior și, ignorând curioșii, cu capul sus a mers pe coridor. Mama ei s-a oprit o secundă, dar i-a aruncat lui Kiril o privire disprețuitoare. A deschis gura, de parcă voia să spună ceva, apoi a dat din mână și a mers după fiica ei. Kiril s-a întors, a intrat în departament, s-a așezat obosit pe canapea. S-a lăsat pe spătar și a spus tare, ca să audă toți curioșii. Concertul pe cererea telespectatorilor s-a încheiat. O voce care a răsunat brusc l-a scos din gânduri și l-a făcut să tresară. Flori pentru Olga Doronina. Kiril și-a întors capul, a aruncat o privire răutăcioasă curierului. De la cine? Acolo este un bilet. Dându-i Olgăi mâna pentru semnătură, a răspuns tânărul. Kiril s-a apropiat de curier, a scos biletul, l-a desfăcut și a citit cu voce tare. Olga, îmi este dor de tine. Voi sta în cameră toată seara și aștept apelul tău. Alexei. Flori. Mesaje cu aluzii. Poate-mi explici ce înseamnă toate acestea? Cine este acest Alexei și de unde a apărut? După ce l-a lăsat pe curier, Olga a luat biletul în mână, l-a citit din nou, l-a pus pe masă. Lena a adus din spate o vază, a turnat apă, a pus florile. Nu este treaba ta. Dacă nu ai uitat, îți reamintesc, ne despărțim. Sper că nu trebuie să explic motivul. În legătură cu apartamentul nu te îngrijora. Noi ne mutăm în seara asta cu Platon. Totul. Ajunge. M-am săturat. Nu vreau nimic. Nu pot să te văd. Cât timp Oxana a fost aici, s-a ținut, a încercat să pară calmă, impasibilă, iar acum abia se putea abține să nu plângă. Chiar și florile nu i-au ridicat moralul. Se uita la ele și nu simțea nimic, în afară de regret. Nu a iubit niciodată oamenii insistenți. A considerat întotdeauna că în relațiile dintre oameni trebuie să existe un sentiment de măsură. Dar Alexei a depășit toate limitele. Ți-am spus, îți voi lăsa apartamentul. Ajunge cu aceleași lucruri. Mai bine spune-mi, cine este acest cavaler care a apărut la orizont? De parcă totul este despre mine, despre mine. Hai să vorbim despre Alexei. Nu crezi că trece limitele? Uite, îmi va lăsa apartamentul. Crezi că te va ajuta? Sper la asta. Ce? Nu vezi? Mă agăț de orice pai și fac tot posibilul să te mulțumesc. Nu te baza pe asta. Olga și-a pus geanta pe umăr și, dând din mână cu lehamite, s-a îndreptat spre ieșire. Kiril a mers după ea. Lângă escalator a prins-o de mână. Olga, hai să-l trimitem pe Platon la bunica, iar noi să mergem la restaurant, să stăm, să vorbim liniștit. Trebuie să-ți spun multe. Îți amintești, acum 10 ani, mama mea a fost dată în judecată, că din cauza ei a murit un pacient? Olga s-a oprit. Și-a amintit cum mama Oxanei o numea pe soacra ei criminală. Vrei să spui că acesta a fost tatăl Oxanei? Olga a corelat faptele, iar deducția a venit de la sine. Soacra nu-i plăcea să-și amintească acel caz. La mesele de familie rare și la cine încerca să nu vorbească despre muncă. Îți poți imagina, după proces, mama Oxanei s-a liniștit, iar acum fiica ei s-a apucat de treabă. M-a scos din sărite. Crede că familia noastră este datoare. Și acum trebuie să fac tot posibilul și imposibilul ca ea și fiul ei să nu aibă nevoie de nimic. Dacă aș fi știut. Ce ai vrut de la o femeie supărată? Nimeni nu te-a forțat să te culci cu Oxana. Tu, totul tu. Mai spune că nu știai de ce ai mers în sat. Totul știai. Nu te așteptai, desigur, că Oxana va rămâne repede însărcinată. Te-ai gândit să te distrezi, să uiți cât mai repede. Dar ea avea planurile ei cu tine. Olga s-a uitat cu atenție în ochii soțului, de parcă încerca să decidă ceva important, dar încă se îndoia.
Tu ești mai bun decât mine, sau în ochiul tău nu vezi bârna? Astăzi voi vorbi cu cavalerul tău, voi vedea cum se va justifica. Fă ce vrei, mie nu-mi pasă. Spre deosebire de tine, eu nu am cavaler. Știu cât valorez. Nu mă voi culca cu primul venit. Nu voi accepta murdăria pe care ai răspândit-o în jurul familiei noastre. Nu mai vreau să-mi strici nervii. În ceea ce se întâmpla acum cu ei, doar Kiril era vinovat. Dar în acest caz, rămâi singură cu ambițiile tale. Sunt sigur că vei regreta, dar va fi prea târziu. Nu mă voi așeza lângă fereastră și voi aștepta când mă vei chema. Privește-o pe Oksana. Alergă, se plânge tuturor că este greu să crească singură copilul. Vrei și tu așa? Sau crezi că bărbații se vor arunca la picioarele tale? A spus el cu ironie. Nu mă gândesc la nimic. Ajunge cu predicile. Mă duc acasă să-mi adun lucrurile. Îți doresc succes. Până seara mai ai timp să te gândești. Nu mă voi mai căzni să mă plec și să te implor, a spus Kiril rece și a coborât rapid pe scări. Trebuia să meargă la muncă, dar pumnii îi mâncau să lovească pe cineva. În mașină a scos telefonul, a format numărul lui Alexei. Alo, este Alexei? Da, atunci vreau să-ți spun că ești un nenorocit rar. Dacă mai trimiti flori sau mesaje soției mele, sau o suni, promit că nu vei mai avea dinți. Sper că ești un tip inteligent și m-ai înțeles corect. În viața lui Kiril au fost puține evenimente care l-au făcut să-și piardă rațiunea și să devină atât de rău. A încercat întotdeauna să se controleze, dar astăzi nu a reușit. Înțeleg că vorbesc cu fostul soț al Olgăii? S-a auzit la telefon. În legătură cu fostul aș discuta. Nu suntem încă divorțați, iar dacă tot felul de nenorociți nu se vor amesteca, nu ne vom despărți. Asta depinde exclusiv de soția mea. Treaba mea este să te avertizez, iar tu gândește-te. În telefon s-a făcut liniște. Kiril s-a scărpinat pe bărbie, a tușit de câteva ori. Mi-a spus Eugenia că sunteți în proces de divorț. Ce altceva ți-a spus prietena soției mele? Fii bărbat, las-o pe Olga în pace. Deocamdată te rog frumos, dar dacă mai scrii sau suni, vom vorbi altfel. Te avertizez, lovitura mea este grea. În viitor vor fi probleme serioase cu sănătatea. Îți trebuie asta? Nu, nu-mi trebuie, a spus Alexei. Ei bine, și ne-am înțeles. Suflând ușurat, Kiril a închis apelul. S-a uitat la ecran. Mama suna. Alo, mamă, ce voiai? Mă grăbesc. Merg la muncă. Kiril, de ce nu mi-ai spus că ai avut al doilea copil? De ce aflu astfel de vești nu de la fiul meu, ci de la alții? O oră de la o oră nu-i mai ușor. Oksana a depășit toate limitele imaginabile și neimaginabile. De unde știi? De la Oksana. A venit la noi. Mai întâi a început să ne facă reproșuri că crește singură copilul, te-a acuzat de zgârcenie, pe Olga de mercantilism, pe noi și pe bunic că te-am crescut prost. Fiule, cum ai putut să te legi de ea? Nu mă așteptam la asta de la tine. Și copilul nu seamănă deloc cu tine. Kiril a lovit volanul cu putere, dar nu s-a simțit mai bine. Mamă, dă-o afară. Nu sunt documente, nu există test de paternitate. Să depună documente în instanță. În cel mai bun caz, va prin pensie alimentară. Mă auzi? Te aud, doar că a venit cu lucruri. A spus că vecinii i-au inundat apartamentul. Mama a rămas în apartament să facă reparații, iar ea va locui temporar la noi cu copilul. Doamne, coșmarul acesta va lua sfârșit vreodată. A scăpat lui Kiril. Pe de o parte, voia să lase totul așa cum este, să lase totul să meargă. Oricum nu va putea influența desfășurarea evenimentelor. Olga a devenit rece și inaccesibilă și nu vrea să audă nimic. Oksana a înnebunit. A obținut ce voia. Nenorocita. Ce ea? Ce mama ei? Două șerți care vor merge peste capetele tuturor pentru bunăstarea lor. Și acum și copilul, pentru care nu simțea nimic. Totul s-a adunat. Depresie, ghinion total și în plus divorțul, despre care soția sa nu înceta să vorbească. Mamă, de ce ai lăsat-o? A întrebat primul lucru care i-a venit în minte. De unde să știu? În telefon s-a auzit un oftat greu. Kiril și-a strâns pumnii. Cum a putut să se bage într-o poveste care i-a schimbat viața?
În minte i-a revenit ultima discuție cu soția. Dacă ea chiar își va aduna lucrurile și va pleca, va fi aproape imposibil să o aducă înapoi. Este încăpățânată. Dacă a decis ceva, așa va face. Kiril s-a uitat la ceas. Trebuia să se întoarcă la muncă. A cerut permisiunea șefului doar pentru câteva ore, iar acum era deja de 3. Fiule, cum e Olga? Rău. Se duce să-și adune lucrurile. Nu vrea să mă asculte. Nu știu ce să fac. Nu vreau să o las. Ei bine, nu o voi lega de calorifer. Da, ai făcut multe. În telefon s-a auzit plânsul unui copil. De asta, sufletul lui s-a simțit și mai rău. În fine, s-a auzit vocea mamei. Mergi la muncă. Eu voi rezolva totul. Mai întâi o voi trimite pe Oxana acasă, apoi voi merge la Olga, nu-ți face griji, ne vom descurca. În telefon s-au auzit bipuri scurte. Kiril nu a sunat înapoi. După ce a închis apelul, Maria Semenovna a intrat în cameră. Oxana stătea pe canapea și îl ținea pe Mihail în brațe. Oxana Mihailovna, tocmai am vorbit cu fiul meu. A spus că nu are nicio legătură cu copilul tău. Te rog să-ți iei lucrurile și să părăsești apartamentul. Aici nu este un hotel. A ridicat geanta sport cu care venise Oxana și a dus-o în hol. Vrei să plec cu nepotul tău în apartamentul în care se desprind tapetul? Am înțeles bine. Maria Semenovna? O astfel de întorsătură a evenimentelor Oxana nu se aștepta. Gâtul i s-a uscat. Tensiunea nervoasă din ultimele ore își spunea cuvântul. Totuși, ar fi trebuit să se oprească, să o asculte pe mamă și să nu meargă la Maria Semenovna. Dar după ce Kiril a aruncat-o cu nerușinare din departamentul soției, sufletul îi cerea răzbunare. Exact. Dând din cap, Maria a scos dintr-un pachet 2 bețișoare de bumbac, le-a băgat cu grijă în gura copilului, apoi le-a pus într-un pachet curat. Ce faci? Vreau să fac un test ADN, a răspuns Maria calm, punând pachetul în geantă. Ai conștiință? Punând copilul pe canapea, Oxana și-a aruncat demonstrativ piciorul peste picior. Eu am conștiință, iar tu, se pare, nu ai. Dacă nu pleci din apartament în 10 minute, chem poliția. Voi suna la protecția copilului. De asemenea, voi suna la șefa ta. Și tu, nu-ți este frică de publicitate? Ai uitat cum l-au trimis pe tatăl meu acolo de unde nimeni nu s-a mai întors? Vrei ca povestea să revină, ca colegii tăi să șoptească din nou în spatele tău, iar pacienții la fel? Văzând uimirea pe fața Mariei Semenovna, a râs. Văd că ți-ai amintit. Și ce legătură are pacientul care a murit nu din vina mea? Știți foarte bine că a fost un proces. Vina mea nu a fost dovedită. Mama ta mi-a făcut deja nervii. A vrut să-mi plătească daune morale. Nu a reușit. Așa că acum ai decis să preiei ștafeta? Cu noi forțe să ne strici viața. Am înțeles corect? Nu. Greșit. Vreau ca de data aceasta adevărul să triumfe. Și Kiril să-și recunoască fiul. Am tăcut destul de mult. Nu voi mai tăcea. Chemă pe cine vrei. Poliția, protecția copilului, pe oricine. Să știe ce inimă rece ai. Și că fiul tău este cel mai adevărat. Capul îi dădea în clocot. Inima bătea. Încă puțin și nu va mai rezista. Cât poți să te lovești de o ușă închisă? Bine, Kiril, îl poți înțelege. Nu vrea să-și piardă familia. Dar bunica, ea ar trebui să iubească pe toți nepoții la fel. Privește-te pe tine, a murmurat Maria și a întins mâna, indicând ieșirea. Pleacă. Am spus că nu am unde să merg. Imediat ce am născut, mama a vândut casa din sat și s-a mutat la mine. Banii au fost suficienți doar pentru reparații în apartament. Dar pot să stau la voi măcar până când veți primi rezultatele testului ADN? A încercat ultima dată. Maria a clătinat din cap cu fermitate. Așa că, când voi avea testul ADN în mână, atunci vom vorbi. Acum nu am timp și nu am despre ce să discut cu tine. Poate ești o escroacă? Te ascunzi în spatele copilului, apeși pe milă, iar tu ți o piatră în spate. Maria a luat telefonul în mână. Poliția. O fată cu un copil nou născut a intrat în casa mea. O alung, dar ea nu pleacă. Nu știu ce să fac. Stradă? Aștept. Ignorând-o pe Oxana, a format următorul număr. Protecția copilului?
Bună ziua! În acel moment, Oksana nu a mai rezistat. A luat copilul în brațe și a ieșit în hol. Fără să-și lase telefonul din mână, Maria a urmat-o. Văzând cum Oksana a ridicat geanta de pe podea și a aruncat-o pe umăr, a închis apelul și a deschis ușa de la intrare. La revedere, Maria Semenovna! După rezultatele testului te aștept în vizită cu scuze, a spus Oksana cu ironie. Zâmbind, Maria nu a răspuns nimic. A trântit ușa și a sunat-o pe nora ei. Olga, salut! Sunt Maria Semenovna. Ești acasă? Bună, încă sunt acasă. Te rog, așteaptă-mă, nu pleca. Voi ajunge în aproximativ 40 de minute. Bine, după o oră, Maria stătea în bucătărie cu Olga, bea ceai și povestea cum a alungat-o pe Oksana cu copilul din casă. Și de ce mi-ai spus asta? A spus Olga, ridicând din umeri. Lucrurile erau deja aproape împachetate, mai rămânea să împacheteze jucăriile lui Platon și puteau chema muncitorii. I-am promis fiului că voi vorbi cu tine. Știi, Maria i-a acoperit mâna cu palma ei. Olga, nu te grăbi. Nimeni nu te alungă. Trăiește cât vrei. Kiril se va muta la noi cu tatăl său. În 3 zile vor fi gata analizele ADN. Nu m-aș mira dacă copilul nu este fiul lui Kiril. Nu te grăbi, așteaptă rezultatele. Nu contest, fiul meu este vinovat, dar cine în viața asta nu greșește? Kiril te iubește foarte mult. Crede-mă. Când iubești, nu înșei. Privind în jos, a răspuns Olga. Dă-i o șansă. Hai să împachetăm acum lucrurile, să chemăm muncitorii și să le ducă în apartamentul nostru. Iar tu rămâi cu Platon. Ei bine, nu te grăbi să depui cererea de divorț. E ușor să distrugi o familie, dar apoi să nu regreți. Dacă totuși ajunge la divorț, atunci să facă Kiril cum îi dictează conștiința. Dacă decide să-ți lase apartamentul, nu ne vom opune. Olga a tăcut mult timp, apoi a oftat greu. Nu știu, m-am pregătit să mă mut. I-am spus mamei. Ne așteaptă. Lucrurile le-am adunat. Dar dacă Kiril se va muta la voi, nu mă opun. A trecut 3 zile. Dimineața, Olga l-a dus pe Platon în grădină și a plecat la muncă. Să stai singură acasă nu mai avea nicio putere. În acea zi, când a vorbit pentru prima dată cu soacra ei din suflet, a privit-o pe mama soțului ei cu alți ochi. Dacă înainte credea că Maria Semionovna este o persoană destul de egoistă și supărăcioasă, care este gata doar să primească ajutor, dar niciodată să nu ofere, acum și-a schimbat părerea. Soacra a ținut cuvântul. Kiril locuia deja de 3 zile la părinți. În fiecare zi îi trimitea mesaje pe telefon, în care își mărturisea dragostea, spunea că și-a dat seama de greșelile sale, că este foarte dor și că vrea să se întoarcă acasă. Dacă ar fi știut soțul cât de mult își dorea ea să se întoarcă. În ciuda supărării, înțelegea că Kiril este un soț bun și merită o a doua șansă. Totuși, Olga nu vorbea despre asta cu nimeni. Continua să se prezinte ca o zidărie inaccesibilă, înțelegând perfect că, într-o zi, zidul va ceda. Astăzi era o zi specială. Soacra urma să primească rezultatul testului ADN. Cu mintea înțelegea că oamenii nu sunt perfecți. Olga niciodată nu a pretins titlul de cea mai bună mamă, soție sau gazdă. Vedea clar că Kiril chiar se străduia să repare totul. Dar de fiecare dată când își amintea de Oksana și de fiul ei, nu putea să se abțină. Se înfuria, se ruga lui Dumnezeu ca testul să arate un rezultat negativ și ca acea femeie să dispară pentru totdeauna din viața lor. Alo! A răspuns la apelul așteptat al soacrei. Olga, analiza a arătat 99%. Fără nicio introducere, a răspuns soacra. Mihail este fiul lui Kiril. După o scurtă tăcere, a adăugat. Ei bine, spune ceva. Nu știu ce să spun. A plâns. Olga era pregătită pentru asta. De fapt, era aproape sigură că analiza va fi pozitivă, se consola cu speranțe nerealizabile, dar în același timp înțelegea că va trebui să se împace cu inevitabilul. Kiril știe? Știe. Maria a tușit de câteva ori, ca și cum s-ar fi pregătit pentru o discuție serioasă. Olga, asta nu e tot. Trebuie să-ți spun. În telefon s-a auzit un oftat greu. Oksana este la spital. Am crezut că a inventat că vecinii i-au inundat apartamentul. Nu am crezut-o. Dar este adevărat.
Într-o cameră, tapetul s-a desprins. Ca să-l îndepărteze, s-a urcat pe o scară și a căzut, lovindu-se de masa de cafea cu gâtul. A pierdut cunoștința. Când și-a revenit, a realizat că nu poate să-și miște nici piciorul, nici mâna. Mama a chemat ambulanța. Au dus-o la spital, iar vertebrele cervicale erau rupte. Au operat-o, dar prognozele nu erau încurajatoare. În telefon s-a auzit tăcerea, apoi plânsul soacrei și, în cele din urmă, plânsul necontrolat. Olga a deschis gura să o consoleze, dar în gât i s-a făcut un nod, limba părea că s-a lipit de cerul gurii. Gândurile, ca pe un carusel, se învârteau undeva departe. Ce putea să spună? Că Oxana a fost lovită de karma? Că, oricât de josnic ar fi fost din partea ei, se bucura în tăcere? Deși înțelegea perfect că în această situație nu ar trebui să se comporte așa. Maria Semionovna, dar de unde ați aflat? Mama lui Kiril a sunat-o pe mama Oxanei. A cerut să-l ia pe Mihail pentru o vreme. Noi, desigur, nu am crezut-o. Știi bine, de la acești oameni poți aștepta orice. Dar eu am sunat un doctor cunoscut de la spital și el a confirmat totul. Oxana este într-o stare gravă. Este groaznic. Maria Semionovna plângea, iar Olga se uita într-un punct. Și ce a decis Kiril? Olga, voi sunteți o familie, trebuie să rezolvați această problemă împreună. Înțelege, nu pot să-ți dau sfaturi, dar nu pot să refuz ajutorul. În acel moment, Kiril a intrat în birou. Fața lui era palidă ca creta, buzele strânse într-o linie dreaptă, mâinile în pumni. Părea că, dacă mai stătea puțin, ar fi leșinat. Chiar fără să se despardă de soacră, Olga a închis apelul. Olga, te-a sunat mama. A întrebat el, așezându-se pe canapea, aproape șoptind. I-a scos din geantă un șervețel și-a șters lacrimile, a dat din cap în tăcere. Nu se mai gândea la ce a arătat testul. Acum gândurile ei erau ocupate de altceva. Cu cine va rămâne copilul mic? Înțelegea perfect că micuțul nu este vinovat de nimic, dar în același timp știa că el îi va aminti mereu de infidelitatea soțului. E o diferență când știi că există un copil, dar nu-l vezi. Dar acum, de ce viața se întâmplă așa? Tocmai se pregătise pentru una, și acum, brusc, totul s-a dat peste cap. Cel mai probabil, Oxana va rămâne pentru totdeauna într-un scaun cu rotile. Și ce propui? Kiril și-a închis ochii, a înghițit cu glas tare. Vreau să trăim împreună. Eu, tu, Platon și Mihail. Nu pot să te oblig, desigur, este decizia ta. Dar m-ai întrebat. Ți-am răspuns. Cum îți imaginezi asta? Kiril a ridicat umerii. A ridicat o sprânceană, de parcă s-ar fi mirat de absurditatea întrebării. Olga a intrat în șoc. În aceste 3 zile s-a gândit mult, a căutat scuze pentru soț, era gata să închidă ochii la infidelitatea lui, să-i mai ofere o șansă. Dar nu era pregătită pentru un astfel de deznodământ. Dăm ocazia să-ți dovedesc că nu te voi trăda din nou. Nu vei regreta. Hai să-l luăm pe Mihail. Oxana poate fi uitată. Ea nu ne va mai putea face nimic rău. Acum nu-i mai pasă de noi. Consecințele fracturii pot duce la paralizie și invaliditate. Poate că își va pierde vederea. Mama a vorbit cu medicul ei curant. Spune că prognozele nu sunt încurajatoare. Olga se uita la soț și se părea că inima îi stă în loc. Dumnezeule, nu-mi vine să cred urechilor. Îmi propui să adopt un copil pe care l-a născut amanta ta? Ești în toate mințile. Cum ai putut să te apropii de mine, imediat ce ai aflat? Dar de ce nu ți-ai amintit de soție când te răsfățai cu Oxana în sat? Sau atunci nu era momentul să te gândești la mine? Dacă nu te-ai răzgândit să lași apartamentul lui Platon în timpul divorțului, nu mă voi retrage, sunt gata să mă ocup de reînscriere chiar astăzi. Dar nu voi trăi sub același acoperiș cu tine și cu fiul tău născut ilegal. Fața lui Kiril s-a lungit. Când a venit aici, se aștepta ca discuția să fie dificilă, dar nu se aștepta ca soția să fie atât de categorică. Se aștepta ca Olga să-l asculte, să înțeleagă situația lui. Inima de mamă ar trebui să se miște, iar ea să-l accepte pe Mihail. Ești sigură că faci bine? Înțelege, copilul nu este vinovat de nimic. Kiril nu era încântat de ceea ce se întâmpla, dar nu avea unde să se ducă. Mai mult decât atât.
Sau te-ai răzgândit să-mi dăruiești apartamentul? Dacă m-am răzgândit, nu insist. Astăzi eu și Platon ne mutăm la părinți, iar tu rămâi cu Mihail. Nu știu. Trebuie să mă gândesc. Totul este clar. Apropo, nimeni nu te-a obligat. Tu ai decis să plătești cu apartamentul pentru infidelitate. Dând din mână, Olga a zâmbit din nou, dar nu a continuat discuția. Olga, nu-mi pare rău pentru voi doi, Platon și cu tine. Nu-ți dai seama. Fac asta doar pentru a salva familia. Sunt de acord să-ți scriu nu doar apartamentul, ci și mașina. Dar vom trăi în apartamentul tău. O mare familie. Tu, eu, Platon și Mihail. Ce om bun ești! A răspuns soția. Dar eu nu vreau să cresc copii străini. Înțelegi? Nu vreau. Poate că mă comport urât, dar sunt sinceră. Nu vreau să-mi petrec toată viața privind rodul infidelității tale. Deci, nu-l vei accepta pe Mihail? Nu, niciodată nu-l voi accepta. Nu te aștepta. Ești ușor. Poate că problema nu este deloc în Mihail, ci în faptul că a apărut un nou cavaler la orizont? Kiril și-a strâns pumnii. Încă nu-i venea să creadă că soția nu dorea să înțeleagă situația lui și să întindă o mână de ajutor. Pe de o parte, o înțelegea, dar pe de altă parte, cine nu greșește în viața asta? Crede ce vrei, nu-mi pasă. Am o singură dorință, să divorțez de tine cât mai repede și să încep o viață de la zero. În acest caz, Kiril a strâns din sprâncene, de parcă încerca să găsească defect pe fața ei. Nu doar că nu vei obține apartamentul, dar vei pierde și afacerea. A privit biroul. Ce părere ai despre această propunere? Olga a râs, deși, de fapt, nu era deloc amuzant. Se simțea ca o fetiță neajutorată, pedepsită pentru neascultare și pusă în colț. Dar de data aceasta nu se va preda. Ei bine, este dreptul tău. În ciuda indiferenței de fațadă, Olga găsea conversația extrem de dificilă. Dacă dimineața era pregătită să-l ierte și să încerce din nou să trăiască împreună, acum această idee îi se părea o utopie. Ei bine, eu îmi voi exercita dreptul. Ridicându-se de pe canapea, a spus Kiril. Ai timp să te gândești până seara. S-a întors la ieșire. Amintește-ți, te iubesc foarte mult și vreau să trăim ca o mare familie unită. Ai grijă de copil, mama lui se află între viață și moarte. Nu am nimic de gândit, nu-mi voi schimba decizia și nu trebuie să apeși pe milă, nu mă vei impresiona cu asta. În sfârșit, a văzut adevărata lui față. Oamenii au dreptate, îl cunoști pe cineva doar atunci când te desparți de el. Ei bine, uite, Kiril a ieșit din birou și s-a îndreptat rapid spre lift. Inima îi era strânsă de durere. Gândul că soția nu-l va accepta niciodată pe Mihail era extrem de neplăcut. Rămânea doar să speri că Olga, în valul emoțiilor, nu va face vreo prostie. Seara, după muncă, s-a oprit la florărie. A cumpărat un buchet uriaș de crizanteme și s-a dus la cola, cu cheia lui a deschis ușa. Apartamentul l-a întâmpinat cu tăcerea. Ciudat, soția și fiul erau întotdeauna acasă la acea oră. A trecut în camera copilului, dar nu a văzut jucării. A deschis dulapul. Nu erau lucrurile fiului. Pe masă a găsit un bilețel. La revedere! Eu și Platon ne-am mutat la mama. Astăzi am depus cererea de divorț. Îți doresc fericire, dar fără mine. În sufletul lui era un sentiment de ură și dezgust. Nu voia să se gândească la faptul că soția nu se va mai întoarce niciodată. Kiril i-a sunat numărul, dar Olga nu a răspuns. A sunat din nou fără rezultat. Era deja în afara rețelei. La câteva minute după aceea, telefonul a sunat. Kiril era sigur că Olga nu a rezistat și a decis să răspundă. Dar suna mama Oxanei. Nu a răspuns. Apelul s-a repetat. Alo! Ar fi vrut să facă la fel ca soția și să închidă telefonul, dar înțelegea că nu va putea să fugă de probleme. Va trebui să le rezolve în orice caz. Cât de obosit era de toate acestea. La început se temea că soția va afla despre sarcina Oxanei, apoi despre nașterea lui Mihail, iar acum se temea de divorț. De fapt, i-a dat de înțeles lui Oxana că legătura lor a fost o greșeală și nu se gândea să se bucure că ea a rămas însărcinată și, fără să-l întrebe, a decis să nască. Kiril, am luat 2 zile liber de la muncă, iar apoi nu știu ce să fac.
Totuși, sper că vei înțelege situația și vei lua măcar pentru o vreme pe Mihail. În weekend îl voi lua la mine. A început să vorbească repede, de parcă era frică că el va închide apelul. Nu am decis nimic încă. A răspuns el cu o voce care nu accepta obiecții. Era, desigur, păcat de copil, dar divorțul iminent cu soția îl deranja mult mai mult. Și ce să mai spun? De ce ar trebui să-mi asum toată responsabilitatea? Și ce să fac? Oksana este într-o stare gravă. Copilul este mic. Am nevoie de ajutor. După operație, fiica va avea nevoie de recuperare. Și eu ce-am de-a face cu asta? A răcnit Kiril în telefon. Din cauza voastră, soția mea m-a părăsit. Ce vreți de la mine? Eu, între noi fie vorba, lucrez și eu. Sau îmi propuneți să intru în concediu de maternitate și să stau 3 ani cu Mihail? Vreți asta? Perfect. Vei merge la muncă, iar eu voi sta cu copilul pe umerii tăi. Dacă ești de acord cu un astfel de rezultat, mâine voi scrie cererea la muncă. Din furie, venele-i se umflau, ochii deveniseră negri. Kiril, nu am nici puterea, nici dorința să mă cert cu tine și să te chem la responsabilitate. Cum s-a supărat? Soția l-a părăsit și acum plânge. Este o prostie în comparație cu problemele mele. În telefon s-au auzit plânsete. Kiril s-a pierdut pentru o secundă. Apoi a explodat. Ei bine, plângeți. Poate că vă va fi mai bine. De la mine nu veți obține ajutor. Mă așteptam la soție. Are un program liber. Dar Olga nu vrea să audă de Mihail. Părinții lucrează, și eu la fel. Așa că, faceți ce doriți. Poate că poți plăti o bonă pentru fiul tău? Singurul lucru la care puteți conta sunt pensiile alimentare. Asta e tot. Da, așa este el, un nenorocit. Pentru a salva familia, era gata să-l șteargă pe fiul său din viața lui. La revedere! Fără să aștepte un răspuns, Kiril a închis apelul. Câteva minute s-a uitat la ecran, gândindu-se dacă nu a exagerat. Apoi a intrat în aplicația bancară, a făcut o notă pentru pensie alimentară, a trimis bani mamei Oksanei, a luat cheile de la mașină și s-a dus la soacră. Olga stătea în bucătărie și, amestecând salata, îi povestea mamei despre conversația cu soțul. Mama nu putea să se uite la fața ei cenușie, obosită. Lacrimile îi veneau tot timpul în ochi. Nu mă așteptam la asta de la Kiril, a spus ea cu voce joasă. Crezi că eu m-am așteptat? Nu aveam poftă de mâncare. Cel mai mult îmi doream să fug, să mă închid în dormitor și, pentru a mi mai reduce din tensiune, să mă îngrop în pernă și să plâng. În acel moment, s-a auzit soneria ușii. Mama s-a uitat prin vizor. Era Kiril. O să deschidem. Deschide, să intre. Nu-mi place să mă ascund de el. Olga și-a încrucișat brațele pe piept, sprijinindu-se de cadrul ușii. Bună, Ginere, ce te aduce pe aici? Nu cumva ai adus documentele pentru apartament? Dacă da, atunci intră. Dacă ai venit din nou să ceri ca ea să se ocupe de educația bastardului tău, poți să te întorci. Nu mi-am crescut fiica ca să se ocupe toată viața de copiii tăi născuți ilegal. Observând că el este pe cale să explodeze, a deschis ușa mai larg. Intră în bucătărie, în picioare nu este adevăr. Privește-le cu dispreț de sus până jos. A scos papucii și i-a aruncat sub picioare. Mulțumesc. S-a descălțat și a intrat în bucătărie. Olga, te rog, iartă-mă. Te rog, întoarce-te. Dacă nu vrei ca Mihail să locuiască cu noi, atunci nu va locui cu noi. Am spus deja tuturor că nu intenționez să cresc un copil care s-a născut fără consimțământul meu. În bucătărie a fost tăcere. Kiril, ai venit degeaba. Nu mă voi întoarce. Pleacă. Nu-mi pierde timpul. Mâinile îi tremurau. Olga, de ce faci asta? Cum? Pentru o clipă, în bucătărie a fost atât de liniște încât se auzeau vocile vecinilor. Vreau doar să fim împreună. Vreau să știi că sunt dispus să fac orice pentru tine. Kiril vorbea clar, încercând să-i transmită soției că de data aceasta totul va fi diferit, că nu sunt promisiuni goale, ci o decizie finală bine gândită. Dar eu nu vreau asta, pentru că sunt sătulă de promisiunile tale. Astăzi spui una, mâine alta, poimâine alta. Nu voi mai crede niciunei tale vorbe.
Trebuie să fii o femeie foarte puternică pentru a continua să trăiești cu un soț căruia nu-i dai încredere și nu știi ce va face mâine. Iar eu sunt slabă. Înțeleg că nu este cel mai bun moment pentru un divorț, dar nu mă voi răzgândi. Acum pleacă. Ne vedem la tribunal. Au trecut 4 luni. Bună! Olga a deschis ușa și s-a mirat văzând-o pe Eugenia zâmbind. Într-o mână, prietena ținea o cutie cu tort, în cealaltă, o mașină cu telecomandă. Bună! Ce mai faci? Intră! Întotdeauna mă bucur să te văd. Platon a ieșit în fugă, văzând mașina, s-a oprit, de parcă nu-i venea să creadă ochilor. Și abia când Eugenia i-a întins cadoul, a zâmbit, a luat mașina, a spus mulțumesc și a fugit în camera lui să se joace cu cadoul. Jane, de ce cheltuiești atât? Îl răsfeți. A miustrat-o Olga, urmărind cu privirea fiul fericit. Oricum, în câteva zile va desface totul în piese. Și cum acum nu avem tată, nu va avea cine să-i repare mașina. Adică, cum adică nu avem tată? Platon are tată, dar după divorț, fiul a început să-l vadă prea rar. În această lună, Kiril a fost doar de 2 ori. Odată l-a dus în centrul de distracții. A doua oară au fost în vizită la bunici. Tatăl nostru nu are timp pentru cel mare. Își petrece tot timpul liber cu Mihail. Se pare că a decis că lui Platon îi ajunge atenția. Are o mamă care îi va înlocui atât mama, cât și tata. În bucătărie a intrat mașina, iar după ea a intrat Platon cu telecomanda. Tanti Jane, mulțumesc pentru cadou, este grozav. O voi lua mâine la grădiniță. Acolo toți vor fi invidioși pe mine. Cu plăcere, dragul meu, a zâmbit Eugenia și l-a mângâiat pe cap. Cum se simte bunica ta? Bine, dar bunica Maria este foarte obosită. Tatăl meu a mai avut un copil. Este mic. Îi place să fie des la bunici, a răspuns Platon și, fără să se uite la adulți, s-a întors la mașina lui nouă. Olga a ridicat ochii, dar nu a spus nimic. Când Platon a fugit în camera lui, a adăugat: Maria Semionovna nu a stat prea mult cu Platon, dar cu Mihail trebuie să se ocupe. Bine că nu l-am ascultat pe Kiril și am divorțat, altfel acum toate greutățile ar cădea pe umerii mei. Oxana a fost externată din spital, dar are nevoie de ajutor, se mișcă doar în scaun cu rotile. Bine că nu și-a pierdut vederea. Doroșinii au început să o ajute atunci când mama ei a decis să o dea pe Mihail la casa de copii. Kiril a angajat imediat o bonă pentru fiul său. Maria Semionovna și-a revizuit comportamentul, a început să-l ia pe copil la ea. Toți nu își pierd speranța că va veni o vreme când Oxanei îi va fi mai bine. Atunci poate că ceva se va schimba și tuturor le va fi mai ușor. Tăind tortul, Olga a pus pe masă 4 farfurii, așezându-se la masă, l-a chemat pe fiu. Platon a venit, a mușcat de 2 ori și a spus că este prea dulce, apoi a fugit în camera lui. Nu regreți că ai divorțat? Deloc. Când m-am mutat la mama, a fost greu la început, dar acum m-am obișnuit. Să se descurce singur cu Mihail. La început, soacra suna aproape în fiecare zi, cerea să mă întorc la Kiril. Plângea, spunea că Kiril a început să bea, dar apoi cumva s-a mai liniștit. Soacra acum sună rar. Kiril a început să vină mai rar la Platon. Așa trăim. Apartamentul pe care mi l-a promis a rămas după divorț la el. Bine că nu a încercat să pretindă afacerea. Ne-am despărțit pașnic, liniștit. Fiecare a mers pe drumul său. Oricum, nu am supărare pe el și nu-i doresc rău nici lui, nici Oxanei. Olga a băut ceai, a dat din mână, de parcă încerca să alunge trecutul din minte. Dar de ce vorbim doar despre mine? Cum ești? Spune-mi. Când Eugenia i-a spus la telefon Olgăi că vorbește constant cu acel tânăr cu care s-a întâlnit la restaurant, a spune că Olga a fost surprinsă nu ar fi fost suficient. După o săptămână, Serghei a plecat, iar la despărțire și-au schimbat numerele de telefon. Olga era absolut sigură că din această aventură nu va ieși nimic. Acum Eugenia a deschis geanta și a pus pe masă invitația la nuntă. Ne căsătorim cu Serghei. Nunta va fi la Paris. Iar tu, draga mea, vei fi cea mai frumoasă domnișoară de onoare. Nu mai încearcă să-mi refuzi. Ca o drăguță, vei merge. Te avertizez. Dacă refuzi, mă supăr. Felicitări! Olga s-a aruncat să-și îmbrățișeze prietena. Ce bine! Bineînțeles că voi merge. Sincer,
Nu mă așteptam ca între voi să ajungă atât de departe. A zâmbit. Dacă viața ei nu s-a aranjat, măcar se poate bucura pentru prietena ei. Numai acum Olga a observat că Eugenia s-a schimbat cu adevărat. Mișcările ei erau mai line, mai relaxate. Ochii îi străluceau de fericire. Și știi cine va fi nașul lui Serghei? Eugenia a zâmbit misterios. Dar să nu-mi spui că este acel Alexei. Își amintea cum el a încercat să o curteze. I-a scris mesaje, i-a adus flori, iar apoi a dispărut la fel de repede cum a apărut. Olga, desigur, nu s-a supărat. Nu era deloc de asta. În fața ei se întrezărea divorțul, împărțirea bunurilor și alte neplăceri. Ce deșteaptă ești! Dar asta nu e tot. Firma lor a deschis un nou birou în orașul nostru, iar Alexei s-a mutat aici, pentru o ședere permanentă. Bună! Cu un zâmbet larg, Olga a intrat în departamentul ei. În timp ce servea un client, a deschis revista, a numărat veniturile din ultimele 3 zile. În această dimineață s-a întors din Paris împreună cu Alexei. S-a culcat imediat, s-a trezit la 3 după amiaza, s-a aranjat și a plecat la muncă. Cum a fost la nuntă? Oh, Lena, a fost bine. Nu-mi venea să mă întorc acasă. Olga a zâmbit misterios. Își amintea cum au participat cu Alexei la concursuri și apoi au petrecut toată noaptea plimbându-se prin oraș. Totul a fost foarte romantic. Au vorbit din suflet, au râs amintindu-și cum dansau în locul miresei și mirelui. Grozav! Lena a deschis seiful, a scos veniturile, le-a numărat din nou și le-a pus pe masă. Îi era dor de fiu. Olga s-a uitat la ceas. Alexei o invita la film, dar ea a refuzat. Au decis să amâne întâlnirea pentru mâine. Astăzi voia să-l ia mai devreme pe Platon de la grădiniță, să-i arate cadourile pe care le-a adus din Paris. Bună! Auzi un glas cunoscut. Olga s-a întors. Dumnezeule! Kiril Antonivici în persoană. Interesant! Ce vânt l-a adus aici? Nu se aștepta să-l vadă aici. Olga, pot să vorbesc cu tine. Hai să coborâm la cafea, să bem o cafea. Kiril s-a așezat obosit pe canapea și, ca și cum s-ar fi scuzat, a adăugat. Nu te voi reține mult. Te rog. Olga a întârziat puțin cu răspunsul, de parcă se gândea ce să facă. Bine, dar doar pentru puțin timp. Vreau să-l iau pe Platon mai devreme de la grădiniță. Au mers la cafea. Iată, această scrisoare este pentru tine de la Oxana. După ce a făcut comanda, Kiril a pus pe masă un plic sigilat, pe care era scris cu litere mari numele și prenumele ei. A deschis și a scos o foaie pliată în 2. A început să citească. Draga Olga Alexandrovna, dacă citești această scrisoare, înseamnă că eu nu mai sunt în viață. După ce a citit primele câteva rânduri, Olga s-a uitat din nou uimită la Kiril, a tușit de câteva ori. Cum să înțeleg asta? A reușit să scoată din sine. În timp ce mama ei era la muncă, iar Bona cu Mihail pe stradă, Oxana și-a tăiat venele. Nu a reușit să fie salvată. Se pare că s-a pregătit din timp. Mi-a scris o scrisoare mie, mamei mele și ție, a explicat Kiril. Olga, îmi pare foarte rău pentru tine și înainte de moarte vreau să mă mărturisesc. Am crezut că, distrugând familia voastră, voi putea construi fericirea mea. Dar, se pare, adevărul se spune. Nu poți construi fericirea ta pe nefericirea altora. În ciuda trădării, Kiril s-a dovedit a fi un singur iubitor, iar fiul meu s-a dovedit a fi inutil pentru toată lumea. A realizat că este dureros. Olga, dacă poți, iartă-le pe soțul tău. Îmi doresc foarte mult să fiți împreună cu Kiril și să-l iubești pe fiul meu ca pe un propriul tău. Sunt sigură că vei fi o mamă bună pentru Mihail. Te rog, în numele lui Hristos, adoptă-le. Iar eu, din lumea de dincolo, voi ruga pentru voi. După ce a citit scrisoarea până la capăt, Olga a pus-o deoparte. Kiril stătea palid, ca o cretă. Câteva minute au stat pur și simplu uitându-se unul la altul și tăcând. În cap era un haos complet. Nu știu ce ți-a scris Oxana. Vezi și tu, scrisoarea este sigilată. Dar mi-a scris să mă lupt pentru tine. Se va liniști doar atunci când va ști că suntem împreună. Poate că are dreptate și ne-am grăbit cu divorțul. Deci niciodată nu este prea târziu să ne căsătorim din nou, a spus el nesigur și a încercat să zâmbească.
Auzi, Olga a strâns buzele și a ridicat bărbia. Da, Oxana nici după moarte nu dorea să o lase în pace. Kiril, asta este imposibil, înțelegi? Imposibil! A strigat ea pe silabe și și-a șters lacrimile. De ce a procedat Oxana așa? Bine, a scris o scrisoare lui Kiril, dar de ce să-i răscolească sufletul? Stătea la masă, se uita la scrisoare și era în stare de șoc total. În fața ochilor îi apărea imaginea când l-a văzut prima dată pe Mihail și după aceea a pierdut liniștea și somnul. Înțelegea că nu este corect, dar din toată inima îl urăște pe acest copil. Iar acum își amintea de fața lui, iar din durerea sufletească inima îi se strângea ca o mazăre. Dar de ce este imposibil? Dacă există dorință, atunci nu există nimic imposibil. Kiril a făcut un gest și a chemat chelnerul, a plătit pentru cafea. Hai să-l luăm împreună pe Platon de la grădiniță. Sunt sigur că, văzându-ne împreună, se va bucura. Mi-e foarte dor de el. Știu ce ai gândit acum. Dar după fiecare întâlnire cu fiul, nu am putut dormi câteva nopți. Tu nu poți înțelege asta. Când inima este sfâșiată de durere și nu poți face nimic. Când vrei să fii aproape de fiul tău, dar nu poți, pentru că apoi o iei razna din propria neputință. Olga s-a ridicat în tăcere de la masă. A făcut câțiva pași. S-a întors. Kiril stătea, privind cu disperare la mâinile sale. În prima clipă a vrut să accepte oferta lui și s-a stăpânit cu greu să nu spună bine, hai să mergem împreună după fiu. Dar apoi s-a adunat. Compasiunea este un sfătuitor prost. Trebuie să-i arăt scrisoarea mamei seara, să cer sfatul, iar apoi să iau o decizie finală. Văzând cum și-a ridicat capul și cu ce disperare se uita la ea, a făcut un gest cu mâna și, până nu s-a răzgândit, s-a îndreptat repede spre ieșire. Împreună cu mama, Olga stătea pe canapea și se uita la Platon, care deschidea cu nerăbdare cutiile cu cadouri și nu putea să-și ascunde entuziasmul. Wow! Mama, asta e și pentru mine? La Paris, Olga i-a cumpărat un set de construcție, traininguri și Adidas. Eugenia nu a renunțat la tradițiile sale și i-a dat o mașină radiocontrolată. Alexei i-a cumpărat o macara uriașă. Olga nu a vrut să primească un cadou atât de scump de la Alexei, s-a eschivat cum a putut, dar nu a reușit să-l convingă. Desigur, este pentru tine, dragul meu. Tu ai lăsat-o pe mama să meargă la nunta mătușii Eugenia. Bunica te-a lăudat și a spus că ai mâncat bine și nu ai fost mofturos. De aceea ai atât de multe cadouri. Olga a zâmbit. Era plăcut să privești fața fericită a copilului. Nu voia să umbrească seara de astăzi și să-i strice dispoziția, dar în cap îi răsunau cuvintele lui Kiril, iar în fața ochilor, parcă a fost ieri, fața micuțului Mihail. Ce să spună? Da, copilul este de milă. Mama, m-am întâlnit din nou astăzi cu Kiril. Fără să-și desprindă privirea de la nepot, bunica a hârșit. De îndată ce Platon a zburat în cameră, Olga a scos din geantă scrisoarea și a întins-o mamei. Citește, cred că îți va fi interesant. Personal, sunt încă în șoc. Oxana nici după moarte nu mă lasă în pace. Se uita atent la fața șocată a mamei. Aceasta se întindea, se făcea palidă, apoi se umplea de pete. După ce a pus mesajul deoparte, s-a apucat de inimă. Doamne, ce a făcut? Trebuia să se gândească la fiu. A lăsat copilul fără mamă. A sunat la ușă. Platon, plin de jucării, a ieșit din cameră și a alergat în hol. Bună seara! Lăsați-mă în vizită! Văzându-și fostă soacră la ușă, Olga nu și-a putut crede ochilor. S-a mirat. Dar de îndată ce Platon, aruncând jucăriile pe podea, a sărit în brațele Mariei Semenovna și a început să o îmbrățișeze, a înțeles că nu are sens să fie sarcastică. Indiferent de cum s-a simțit în legătură cu foștii ei rude, pentru fiul ei trebuia să mențină relații cu ei. Intrați, Maria Semenovna, suntem mereu bucuroși să vă avem. Ultimele cuvinte Olga le-a spus cu ironie, de parcă încerca să-i amintească că au, în afară de Mihail, încă un nepot, despre care ei și bunicul au uitat cu succes. Lăsându-le pe Platon pe podea, Maria a scos din pachet o cutie. Platon, asta ți-a dat tata. Văzând cum i s-au aprins ochii, a zâmbit, l-a mângâiat pe cap și a scos încă o cutie. Și asta este de la noi cu bunicul. Sper că îți va plăcea. Văzând avionul și mașina de poliție cu girofaruri,
Platon a început din nou să sară de bucurie. A mulțumit pentru cadouri și, fără să se uite la adulți, a început să le desfășoare chiar în hol. Ne vei servi cu ceai? Făcând cu ochiul Olgăii, Maria Semenovna a scos o cutie de bomboane și o sticlă de vin. Ei bine, sau așa veți continua să mă țineți la ușă? Intrați în bucătărie. Acum fac ceai. A intrat în bucătărie, a pus apa la fiert, a aranjat paharele. De mult nu am fost la voi. Maria a privit în jurul bucătăriei. E bine la voi. Exact ca în vremurile bune, când ne vizitam reciproc. În strâmtorare, dar nu în supărare, a spus mama. Fiul tău a promis să-i ofere Olga un apartament, dar apoi s-a răzgândit. Se pare că a considerat că apartamentul îi va fi mai necesar lui Mihail, iar Platon se va descurca oricum. Știu, te supără pe mine, dar eu sunt mamă și vreau ca copilul meu să nu aibă nevoie de nimic. Maria s-a uitat la Olga. Olga, am venit la tine. Vreau să vorbesc. Odată am reușit să te conving și nu-mi pierd speranța să ajung din nou la tine. Kiril a spus că Oxana ți-a scris și ție o scrisoare. Olga a dat din cap în tăcere, a scos un batiste și și-a șters lacrimile. Dacă crezi că am venit aici doar pentru a-ți impune lui Mihail, nu este așa. Mihail va trăi cu mama Oxanei. Ea este hotărâtă. Va crește singură nepotul. Noi și bunicul vom plăti pentru bona. Olga, întoarce-te la Kiril. După ce a luat o înghițitură de vin, Olga s-a uitat la ecranul telefonului, a citit mesajul pe care l-a trimis Alexei. A fost bine în Paris. Nimeni nu a făcut promisiuni inutile, nu a jurat iubire, nu a stresat nervii. Aceste 3 zile au fost o adevărată sărbătoare. Le-a petrecut cu oameni buni într-o companie minunată. Alexei i-a ridicat moralul, i-a oferit emoții pozitive și nu a cerut nimic în schimb. Cine ți-a scris? Văzând zâmbetul de pe fața ei, a întrebat Maria. Ești ca o floare. Un tânăr. De pe fața Mariei a dispărut imediat zâmbetul. Neavând încredere în urechile ei, a înghețat. Era pregătită pentru orice, doar nu pentru astfel de întorsătură a evenimentelor. Mama, mă lași să ies la o întâlnire. Văzând uimirea de pe fața ei, a continuat. Te rog. El a ajuns deja. Mă așteaptă jos. Scrie că, dacă nu ies, va sta acolo până dimineața. Olga înțelegea că, poate, greșește și ia decizii greșite, alegând între Kiril și Alexei. Dar cumva a simțit brusc că vrea să înceapă o viață de la zero. De îndată ce a ieșit din bucătărie, Maria a ridicat paharul, a mai luat o înghițitură. Ei bine, trebuie să plec. Am stat prea mult la voi. A intrat în cameră, l-a sărutat pe Platon, i-a promis că va veni în weekendul următor. Stai mult? Închizând ușa după Maria, a întrebat mama, fiind încă sub impresia întâlnirii cu Maria și de modul în care s-a comportat Olga. Nu știu cum va merge. Nu mă vei certa, dacă vin doar dimineața. Întrebă, privindu-se în oglindă. Ei bine, dacă omul este bun. Ești deja o fetiță mare, mama ar trebui să înțeleagă singură că poartă responsabilitate nu doar pentru ea, ci și pentru Platon. A încercat să o îndrume. Bun, bun. Mie personal îmi place. Și astăzi am înțeles că nu vreau să-l pierd. Au trecut 1 an și jumătate. Mamă, uite, tata vorbește cu o femeie. Mamă, acesta este cu siguranță tata meu. Străduindu-se să vadă, Platon a arătat spre casa vecină. De mai bine de 1 an, Olga s-a uitat la Alexei, iar acum 3 luni s-a decis și s-a mutat cu Platon în apartamentul lui. Kiril a vizitat copilul de 2 ori în 1 an și jumătate. Odată de ziua de naștere, a 2-a oară de anul nou se pare că a considerat că este suficient. Ei bine, Dumnezeu să fie judecătorul lui. Platon la început îi era foarte dor, dar apoi Alexei l-a înlocuit pe tatăl său. Astăzi era vineri, sfârșitul săptămânii de lucru. Olga l-a luat pe Platon mai devreme de la grădiniță și au plecat pentru toate weekendurile la o tabără turistică. Alexei a aprins grătarul. Olga tăia carne pentru frigărui, iar Platon nu putea aștepta ca adulții să se elibereze și să meargă împreună să zboare cu zmeul. Da, fiule, nu te-ai înșelat. Acesta este tata tău. Kiril stătea într-adevăr lângă casa vecină și, fără să observe vecinii, vorbea la ton ridicat cu o fată. M-ai adus să mă odihnesc sau să mă ocup de copil? Eu, între noi fie vorba, nu m-am angajat ca bonă.
striga tare fata și arăta cu degetul spre băiețelul care stătea pe o pătură întinsă pe iarbă și se uita la adulți. Taci! De ce strici? O să sperii copilul! A strigat Kiril la ea, iar apoi s-a plecat la ureche și a șoptit ceva. Ceva ce nu trebuia. Fata a strigat din nou și, ridicându-și bărbia, a intrat în casă. Dând din cap, Kiril s-a întors, a zâmbit vinovat, de parcă își cerea scuze pentru comportamentul ei, și doar când Platon i-a făcut cu mâna, s-a uitat mai atent și l-a recunoscut pe fiul său. Iată așa întâlnire! Luându-le pe Mihail în brațe, Kiril s-a apropiat de casa lor, a salutat-o pe Olga, i-a întins mâna lui Platon. Salut, fiule! Ai crescut atât de mult. Crești ca pe droidie. Ce? Ai decis să te odihnești? Tata, acesta este fratele meu? A întrebat Platon, examinând cu atenție bebelușul. Olga a pus carnea deoparte, a intrat în casă, s-a spălat pe mâini și a ieșit din nou afară. Da, fiule, acesta este Mihail. Lăsând copilul jos, Kiril l-a mângâiat pe cap și s-a adresat Olgăii. Bunica lui s-a îmbolnăvit. I-a crescut tensiunea. A trebuit să-l ia pe Mihail cu el în natură. Prietena mea nu a fost foarte încântată de asta. A vrut să-l lase cu mama, dar ea a rezit de muncă mâine, iar tatăl a răcit. Ca și cum s-ar justifica, Kiril a pronunțat fiecare cuvânt cu atenție. Olga a tăcut, deși venea să-i amintească cum Maria Semenovna a promis acum 1 an și jumătate că Platon va fi prezentat fratelui său, dar nu și-a îndeplinit promisiunea. Fiule, cum te descurci? Te supără Alexei? Nu, unchiule Alexei este bun. În curând vom frige frigărui, iar apoi vom zbura cu zmeul. Făcându-i cu mâna tatălui, Platon a alergat în spatele casei, unde Alexei se ocupa cu grătarul. Platon s-a dezobișnuit complet de mine, a spus Kiril cu regret neascuns. Și ce ai vrut? Copilul se tinea de tine, îi era dor, aștepta vizitele, iar tu nu ai avut timp pentru el. Trebuia să-ți construiești viața. Ei bine, văd că ai reușit. Olga a dat din cap în direcția casei. Dar ai vrut să mă vezi că mă târăsc la picioarele tale și să te rog cu lacrimi să nu te întâlnești cu Alexei? Trebuia să aștepți până mă sătura. Mama a spus bine, tu nu m-ai iubit niciodată, ci doar mi-ai permis să te iubesc. Ce legătură am eu cu asta? Vorbim despre Platon, despre faptul că el va uita curând cum arată tatăl său. Despre bunică și bunic nu mai vorbesc. În acel moment, Mihail a început să plângă. Kiril l-a luat din nou în brațe, l-a îmbrățișat și l-a sărutat. Copilul s-a liniștit. Din casă a ieșit fata, s-a oprit pe prispă. Kiril, pot să te văd 1 minut? Scuză-mă. Zâmbind vinovat, Kiril s-a îndreptat spre casă, iar Olga s-a grăbit spre bărbații ei, gândindu-se cum s-a schimbat viața ei. Acum are pe cineva pe care îl iubește. Chiar dacă trăiesc fără o pecete în pașaport, nu împiedică pe Alexei să se comporte cu Platon ca și cum ar fi fiul său. Nu a crezut niciodată că va putea să iubească din nou pe cineva. Dar s-a dovedit că în viață nu există nimic imposibil. Principalul lucru este să mergi înainte și să nu te uiți înapoi. E bine că la vremea respectivă a făcut alegerea corectă și nu a rămas cu Kiril. Acum înțelegea că din asta nu ar fi ieșit nimic bun. Da, du-te tu știi unde. A auzit un strigăt din casa vecină. Nu voia să vorbească rău despre tatăl lui în fața lui Platon. Apoi s-a auzit un limbaj vulgar, plânsul lui Mihail. La doar 10 minute, Kiril a pornit mașina, a încărcat lucrurile în portbagaj și a plecat împreună cu fiul său, lăsând fata singură. Așa. Chiar și Platon nu i-a spus la revedere. A fost dureros pentru fiu. Platon s-a uitat mult timp după mașina care se îndepărta, iar doar când a dispărut din vedere, cu greu stăpânindu-și lacrimile, s-a uitat uimit la mamă. Platon, pot să te văd 1 minut? Pentru a mai destinde atmosfera, Alexei s-a adresat lui. Acesta a dat din cap în tăcere. Vreau să ne căsătorim cu mama ta. Sper că nu vei fi împotrivă. Îmi vei da consimțământul tău? Platon s-a uitat câteva secunde la Alexei, încercând să înțeleagă dacă unchiul Alexei glumește sau nu. Văzând că este complet serios, a spus cu neîncredere, nu sunt împotrivă. Dar unde este inelul? Alexei a deschis mașina, a scos din torpedou o geantă, a scos inelul și l-a întins Olgăii. Olga, căsătorește-te cu mine. Din surprindere, s-a pierdut,
dar apoi s-a stăpânit și cu un zâmbet a spus: sunt de acord.